Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going. Ok, bum, suntem live în seara de cripto, seara de investiții, seara de geopolitică, economie și tot ce ține de aceste piețe financiare și această lume în care trăim, o lume în război în momentul ăsta.
A doua săptămână de război, cum ziceam, vă salut pe toți, sezonul 9 din acest show pe care îl vedeți aici. Vă salut pe toți, desigur în acest live discutăm despre ce se întâmplă în piețele financiare. A venit astăzi inflația, vom discuta despre ea, deoarece inflația a venit destul de bine, chiar dacă prețul petrolului a urcat foarte tare. Prețul petrolului despre care o să și discutăm în acest live, deoarece a urcat peste $100, dar pare că n-a putut să mențină acea zonă. Dacă v-ați uitat la videoul meu de pe YouTube, unii dintre voi am văzut că nu prea primiți notificări, dar mai dați un ochi câteodată dacă nu primiți notificări de la mine, deoarece am postat un video doar acum câteva zile, adică luni, în care vorbeam despre o posibilitate de a shorta petrolul peste $100. Momentan s-a întors și s-a dus destul de jos, chiar sub 80 era ieri, acum se tranzacționează undeva pe la 80 și ceva de dolari. Știrile curg din Orientul Mijlociu, știrile curg din zona respectivă, din Iran, dar și din Statele Unite, care mai interesante aceste știri. Ultimele erau că iranienii au pus niște drone acvatice, habar n-am, niște mine. Așa le numea Trump, mine acvatice, și era destul de cumva supărat pe această treabă. Acum am văzut și alte știri că FBI-ul spune că sunt anumite lucruri care se întâmplă în California unde am putea vedea un atac al Iranului pe teritoriul american, ceea ce din nou este incredibil dacă s-ar putea întâmpla așa ceva, că iranienii ar putea avea nu știu ce navă care merge pe acolo prin ocean și ar putea ataca teritoriul din California. Din nou lucrurile se întâmplă, clar că Statele Unite a intrat cu picioarele în față în acest război pe care ea l-a creat în momentul ăsta, da? Cu toate că știm foarte bine pe la noi pe aici se prefigurează, domnule, că Iranul este ăla cel mai rău, nici iranienii nu sunt cei mai buni de pe planetă, îți dai seama că au făcut și ei multe chestii negative, dar știm foarte bine ce s-a întâmplat până acum și vom discuta despre asta. Cine a început războiul de fapt și ce se întâmplă mai departe. Ați văzut că și pe teritoriul României am putea vedea anumite, sisteme de apărare ale americanilor, avioane de apărare ale americanilor, deoarece asta s-a votat în CSAT să dăm voie acestor trupe americane și avioane americane să stea pe teritoriul României, acolo. Știm foarte bine că avem și scutul de la DVSL, da? Și suntem parte din NATO, dar știm că Trump s-a mai dus și la alții, adică a bătut și la Spania, de exemplu, iar spaniolii au spus papa la revedere, nu vrem nici trupe, nu vrem nici măcar să vii cu avioanele aici ca să susții acest război cu Iranul. Pe de altă parte, desigur, România, după consultări, cum zic analiștii pe internet, consultări destul de lungi, de 3 ore, îți dai seama ce au vorbit aia acolo, nu știu, că deja direcția venise de sus, adică nu mai putea să fie schimbată. Așa, dar au aprobat. Acum se votează și în Parlament, nu știu, n-am mai ținut ochiul să văd, îmi spuneți voi dacă în Parlamentul României s-a votat aprobarea acestor trupe americane, vreo 500 de trupe americane, de oameni din armata americană. Știm că doar acum câteva luni vreau să plece, acum se întorc, păi ce facem? Una, dreapta, stânga. Am văzut că UK-ul a luat vreo 2-3 săptămâni, adică ei chiar s-au consultat. Prima dată au zis nu și apoi au zis da. Vom vedea. Francezii au trimis și ei niște nave de apărare acolo în Orientul Mijlociu și lucrurile se pare că escaladează. Trump, pe de altă parte, ne spune exact ce vă ziceam eu în video pe care l-am postat luni, adică că el câștigă acest război și se termină când vrea el și se va termina repede. Fix așa, probabil se va și termina. Trump va mai bombarda 5, 6, nu știu, zile, poate săptămâni, vom vedea imediat și vom discuta și despre asta. Suntem aproape de finalitatea acestui conflict sau el poate să ducă departe, exact cum a făcut și Putin. A intrat în Ucraina și a zis o operațiune specială de 2 săptămâni și acum nu știu câți ani sunt, 3 ani, 4 ani, habar n-am, în zona respectivă. Se va întâmpla la fel? Nu știm, vom discuta imediat, dar Trump zice că el câștigă, nu știu ce neapărat câștigă, el câștigă și că acest război desigur se va termina. Dacă sunteți privitori aici pe live, desigur apăsați butonul de like dacă vă place, vom discuta despre tot și toate, vă voi da și idei interesante în acest live ca de fiecare dată, deoarece analizez din perspectiva mea acest
conflict, dar și impactul asupra piețelor financiare, care impactul, v-am zis, nu o să fie unul prea mare și n-a fost, după cum se poate observa. Avem aici Bitcoin peste 70.000 pe verde, iar piața bursieră rezistă destul de bine. Acum, de ce? Pentru că piața pariază pe ceva și v-am zis, piața pariază că Trump nu poate duce acest conflict mai departe și nu poate să-l ducă mai mult de luna martie-aprilie în zona asta de aici, e foarte greu. Dacă trece de această perioadă, atunci da, prețul petrolului o să-l vezi pe la $150 și atunci o să fie din ce în ce mai dificil pentru Trump, dar și pentru piețele financiare. Dar până acum cumva piețele pariază pe faptul că Trump nu poate să ducă acest război prea sus și la un moment dat se va retrage după ce va mai bombarda niște situri de acolo din Iran, va mai arunca în aer câteva chestii, se va retrage și va spune s-a terminat, fix așa se va termina, o să vedeți. Trump zice ok, gata, s-a terminat, am plecat, ne-am atins scopul, ne-am atins obiectivul, care naiba a fost ăla, că știm foarte bine că ne zicea de anul trecut, am bombardat toate facilitățile nucleare ale Iranului și le-am dat pe toate la o parte și nu mai e niciun fel de amenințare. E bine, pare că amenințarea totuși a fost, nu? Și acum le bombardează din nou. Da, ăsta este scopul real, că ăștia din Iran, am zis, vor să facă bomba nucleară de până 70-80 din zona respectivă și pare că n-au ajuns la o finalitate, dar ei mereu sunt aproape să facă bomba nucleară, mereu sunt aproape. Au și un nou lider acum, important în Iran, care a fost rănit în ultima perioadă, că Trump vrea să-l decapiteze și pe ăla. De ce? Vrea să-și pună omul lui acolo și pe urmă să se retragă, să plece, să ducă spre Cuba, că asta o să facă de fapt, da? Dar vă ziceam, care-i play-ul pe săptămâna asta? Long equities, long crypto și short petrolul. Dacă v-ați uitat la video de pe canal, felicitări, da? Felicitări, deoarece acolo, să zicem, erau lucruri destul de interesante și am analizat destul de în detaliu ce s-a întâmplat. O să vi-l și arăt imediat unde îl găsiți dacă nu l-ați văzut. Bun, cam puțin pe live, 462, o să mai crească, e destul de ok, mai ales la nivel de piețe financiare cu tot ce se întâmplă în momentul de față. Oamenii sunt scârbiți de-a dreptul, nu mai zicem de cripto, dar și de piețele financiare clasice și de toată volatilitatea. Volatilitatea îndepărtează oamenii la investiții, deoarece oamenii nu suportă această volatilitate, sus, jos, ce-am mai zis Trump, ce-am mai făcut Trump și într-un fel este normal, adică să nu suporte această volatilitate, dar oportunitățile vin în zona de volatilitate, vin în zona în care oamenii, să zicem, nu sunt interesați de aceste piețe financiare și ce se întâmplă în momentul ăsta, atunci e bine să te uiți foarte atent și să-ți pui niște investiții destul de bune pe regiunea respectivă. Bun. Bine, v-am găsit, bine ai venit Mihaela pe chat. Mai vedem ETH la 1700. După cum arată momentan, nu pare că se duce la 1700, ci mai degrabă rămâne targetul din live-ul precedent, 2200, 2400, 2500, cel mai probabil, și vedem după, la fel și la Bitcoin 76, 78, 80, vom vedea pe unde se oprește. De ce? Păi am văzut toate aceste știrile astea negative venite din război, iar Bitcoin n-a capitulat mai jos, unde se așteptau urșii să se ducă, adică sub 60.000 și a ținut bine regiunea asta pe știri negative, destul de negative, ok, iar bursa nici ea n-a avut o capitulare prea mare în momentul ăsta, doar ce pariază pe exact ce v-am zis eu acum vreo 2 săptămâni sau o săptămână și ceva când a început acest conflict, că Trump nu poate să-l susțină, ok, iar prețul petrolului, vă ziceam, nu poate să rămână lung, pe o perioadă lungă peste $100, deoarece o să nenorocească toată economia mondială și chiar dacă Trump este nebun, ceilalți lideri europeni nu sunt chiar atât de nebuni și ați văzut că au eliberat din ce petrol au mai avut ei în rezervă, da? Și asta s-a întâmplat acum câteva zile, inclusiv astăzi am văzut vești din zona de Uniunea Europeană. Bun, Smoke Black zice, nu uitați să rupeți butonul de like pentru efortul lui Daniel. Întotdeauna fac un efort pentru a vă aduce cele mai bune informații la zi, exacte și desigur cele mai bune analize pe care pot să le fac eu la nivel de piețe financiare, având în vedere volatilitatea prin care trecem cu toții în momentul de față, o volatilitate nemai întâlnită, să zicem, pentru piețele financiare. De ce? Volatilitatea, ați văzut că a început prima dată în zona de criptomonede, da? Nu mai zicem de cazurile din trecut 2007, 15, whatever. A început acum, să zicem, din mandatul lui Trump, da? A început o volatilitate foarte mare cu Bitcoin care s-a dus de la 50-60 de mii până la 100 și ceva de mii de dolari. Deci aia a fost, să zicem, prima volatilitate de spike în zona superioară. Apoi am văzut că Bitcoin s-a calmat foarte bine peste zona de 100 de mii, acum mai și corectează. Am văzut pe urmă urcări destul de mari și pe bursa americană și pe anumite acțiuni de tehnologie. Am văzut urcări, spike-uri în zonele superioare, de la Palantir, la Nvidia, la toate astea, toate pare că sunt pompate, plus
după ce s-a calmat piața bursieră și am avut o corecție în zona respectivă, am văzut pam și pe metale, am văzut pam și pe argint și pe aur, adică și ale au fost pompate la cer, așa, și asta nu pare random absolut deloc, deoarece pare că sunt pe rând fiecare pompate, deci ale au urcat, deși argintul a urcat, ați văzut după, nu știu, 50 de ani, 40 de ani, 30 de ani, habar n-am, după o lungă perioadă a urcat foarte puternic, argintul și aurul, la fel după ce a stagnat vreo 15 ani de zile, a urcat și el foarte puternic, dar asta n-a fost suficient, s-a calmat un pic argintul și cu aurul, ce să vezi mai departe, a venit petrolul. Petrolul care și el se calmase de o lungă perioadă, ultima volatilitate mare pe petrol era în 2020. Atunci mai mare, când aproape s-a dus la zero, pe futures a fost și negativă, dacă mai țineți minte. Ei bine, acum a venit volatilitate în zona superioară și pentru petrol. Nu că pare curios? Absolut că pare curios. Întrebarea este ce urmează. De ce pare curios? Pentru că mulți spun că astea sunt manipulări, iar cei din administrația Trump, care știu, să zicem, toate lucrurile astea pe care vrea să le facă Trump, fac foarte mulți bani în momentul de față, că știu, dacă Trump atacă Iranul, luăm pe petrol, nu? Că dacă Iranul închide strâmtoarea Hormuz, papa, la revedere și toate cele, cum s-a și întâmplat. Bine, să închizi strâmtoarea Hormuz am mai discutat. E greu spre imposibil, deoarece e apă, știi? Adică cum o închizi? Închizi robinetul sau cum o închizi? Ce poți să faci? Să ataci acele nave care trec pe acolo și să-i sperii pe aia care trec pe acolo. Ceea ce Iranul a și făcut, că a pus și minele alea de subacvatice pentru a scufunda navele care trec pe acolo. Apropo, Iranul acum exportă cel mai mult petrol în continuare, deci navele lor trec prin strâmtoarea respectivă, chinezii în continuare iau petrol de la iranieni, ceea ce poate nu se spune în media, dar ei în continuare exportă destul de mult. Ceilalți au mai multe probleme, Arabia Saudită, Kuveitul, așa, și toate țările din zona respectivă au probleme că au rămas cu acest supply. Ei produc, dar n-au unde să-l țină, trebuie să-l dea mai departe, da? Trebuie să-l exporte. Și da, am văzut știri acum câteva zile, da, vreo 2 zile, că ăștia opresc producția. Păi n-au unde să-l mai țină, trebuie să-l dea, n-au unde să stocheze petrolul respectiv, trebuie să-l dea mai departe. Ieri am avut o știre incredibilă, venise, nu știu, cineva din partea administrației Trump să ne spune că sunt niște nave americane care escortă, da, petrolierele americane, adică au o escortă, da, escortă, bam, vine petrolierul și pe lângă petrolier sunt nave americane de război care fac această trecere lină fără ca să fie probleme. Iar iranienii au zis că da, așa ceva e imposibil și numai poate în jocurile video să treacă pe acolo vreo navă să nu știe ei. Și apoi americanii au și șters tweet-ul respectiv și au și retras acel statement în care spuneau că da, există nave americane de război care escortă aceste petroliere. Deci de noaptea minți, oricum știm că așa activează Trump, așa a făcut și cu China, așa a făcut și cu ceilalți, adică ce face? El zice multe chestii, zice da, am făcut deal-ul, da, încheiem războiul, da, am câștigat, da, merge bine, da, e extraordinar, dar de fapt el nu face nimic în spate, adică de genul ăsta, doar zice din gură, adică zice lucrurile doar din gură și absolut nimic altceva. Că la un moment dat să ajunge la o finalitate, da, dar asta e modalitatea lui de a negocia și de a pune presiune, știi, adică băi, uite, am discutat, de fapt ăia n-au discutat absolut nimic. La fel și aici, da, avem nave care apără aceste petroliere și trec pe acolo și nu e niciun fel de... De unde? Absolut nimic, ok, absolut nimic. Acum, Trump bombardează din ce în ce mai puternic Iranul împreună cu Israelul, desigur, am văzut de ce a atacat, deci de ce a atacat Trump Israelul, de ce a atacat Trump nu Israelul, îți dai seama că nu putea să atace Israelul, Iranul. De ce l-a atacat? Că i-a zis Kushner, care e ce e? Kushner este soțul lui fiică sa, cum o cheamă, am uitat. Cum o cheamă? Da, i-a zis că dacă nu atacă Iranul, Iranul va ataca Statele Unite și va ataca și Israelul. Deci i-a zis ăla, da, ginerele lui, i-a zis că dacă nu atacă el, o să atace, adică Iranul atacau ei, mă, ești nebun, adică e incredibil, dar adevărat, da? Bun, deci de asta și au mai zis, nu știu, și Rubio și ăia că, domnule, există acolo o presiune, așa au zis și lui Obama, apropo, Obama la fel și el a avut un mic război, așa, mic, dar l-a încheiat repede, destul de rapid, deoarece, nu știu, n-a fost atât de direct să creadă ce-i zice Bibi Netanyahu și ce-i zic că ea de pe lângă el, că nu era de fapt adevărat. Dar acum, i-au zis, da, Trump, intră în Iran, că o să fie ușor, o să iei Iranul ușor, păi nu poți să le iei ușor oricum, că nu e ca în Venezuela, să te duci să-l ridici pe aia și să nu miște un deget.
Acum, câștigătorul și vorbim despre Vladimir Putin, deoarece este câștigător în momentul de față, vinde petrol foarte ridicat, am văzut că în Uniunea Europeană se ridică anumite restricții sau măcar se gândesc la a ridica anumite restricții pentru anumiți trader pe petrol, care în trecut erau banați. De ce? Trebuie să dea drumul la zona asta petrol, gaz de undeva în Uniunea Europeană. Trump, dacă n-ați observat, a avut o conferință de presă care fix asta a zis, că se ridică niște restricții în momentul de față puse anumitor țări, printre care desigur se referea la Rusia, deci cumva pe sub masă în momentul ăsta în care războiul e bam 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 bam. Trump face declarația asta și trece așa, pe sub radar. Deci trece pe sub radar. Aceste restricții pe care le-am pus acestui petrol rusesc, le-am scos momentan, vedem dacă le mai punem noi pe urmă, știi? Adică a distras atenția de la treaba asta și pe sub masă cumva din nou face acel deal, nu? În ceea ce privește Vladimir Putin. Vladimir Putin care îi place acum această situație, deoarece poate să-și vândă petrolul în continuare, plus că nu mai are restricții în momentul de față atât de multe, deci face capital. De ce face capital? Că a băgat foarte mult și el în războiul respectiv și a zis, băi, eu aș încheia războiul, probabil i-a zis lui Trump, dar am o gaură foarte mare în buget, pentru că rușii au băgat mult în războiul ăsta, la fel și cu Uniunea Europeană. Și Trump ce-o fi zis? Bă, uite, dacă duc petrolul sus, îl vin și tu, îți le niște restricții, bla bla bla, ești băiatul bun, așa, și merge mai departe. Acum, Putin îți dai seama că joacă la două capete. Ce înseamnă asta? Înseamnă că nu stă el după Trump neapărat. Ok, dacă face Trump mutarea, el își vinde petrolul și ia banii mai departe. Dar ce face pe de altă parte? Nu vrea să piardă puterea în Iran de tot, deoarece Iranul e un aliat cât de cât al lui Vladimir Putin. Și zice, ok, îi lăsăm pe ăștia să atace nu știu ce, îi lăsăm pe Trump să-și facă play-ul, prețul petrolului urcă, este excelent, de vinde petrolul sus, facem capital din nou, Rusia mare, bla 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 bla. Și pe de altă parte le dă arme ăstora din Iran. Pe unde? De unde au ăia din Iran aceste drone, nu? De la chinezi și de la ruși. De unde au aceste mine subacvatice? Păi de la ruși și de la chinezi, nu? Și chiar erau anumite știri adevărate în care Rusia chiar le-a dat celor din Iran acest armament. Și te gândești, băi, păi cum? Că, a vorbit cu Trump și acum câteva zile a vorbit Vladimir Putin cu Trump, ci că da, hai să încheiem războaiele ambele și pe urmă dă mai departe, dă arme celor din Iran. De ce? Păi nu, le-ar da pentru că e nevoie să facă capital din nou, v-am zis, și Statele Unite, și Rusia, și China, nu neapărat că trăiesc din asta, dar e o industrie întreagă, industria de armament, da? Și s-a văzut destul de clar asta. Deci rușii nu că fac bani în momentul de față doar pe petrol, fac în momentul de față bani și pe că vând aceste arme pe zona de armament. La fel și cu Statele Unite, vinde gaz, vând și ei ceva petrol, exportă cui? Uniunea Europene. Cine pierde din nou din toate asta? Uniunea Europeană. Din nou vine, nouă nu mai ne dă, știi? Adică nouă nu mai vine și ne pedepsește. Clar că se mai trezește și ăștia, cum sunt spanioli. Băi, păi ce facem aici? Ok, ăla câștigă, noi ce naiba? Iarăși plătim nota de plată din Uniunea Europeană? Păi cam așa pare momentan. Ați văzut că Lagarde vrea să ridice și dobânda de referință în Uniunea Europeană. Deci nu o să fie prea bine pentru Uniunea Europeană în perioada viitoare. În continuare, cel care pierde este Uniunea Europeană. Și desigur mai sunt câteva țări asiatice. China nu pierde atât de tare pentru că petrolul, chiar dacă crezi sau nu, în continuare ajunge la China, după cum am observat. Da? Deci iranienii în continuare dau petrol, da? Deci care e de fapt tot jocul ăsta și ce naiba se întâmplă? E foarte probabil, cum am zis, războiul din Ucraina să aibă o finalitate, după ce are și acest război o finalitate. Probabil au zis acolo, băi, fă și tu Trump un război, hai să ne certăm, iei și tu ceva resurse, arăți că ești tare, schimbăm acolo leadership-ul politic în Iran, ne înțelegem noi, Rusia cu Statele Unite cu China pe cine se punem, bam, prețul petrolului urcă, finalitate și apoi prețul petrolului corectează spre final de an, nu știu, undeva la $60, $50 și papa, la revedere. Și încheiem toată situația asta de aici. Acum, poate Trump nu știe în ce s-a băgat. Adică poate nu știe în ce s-a băgat, că dacă vrea să continue acest război, nu o să fie chiar atât de ușor cum crede el, deoarece nu poate să intre pe teritoriul iranian, deoarece am mai discutat, munți, relief, deșert, toate astea nu e ca în Irak, adică nu e același tip de război cum a fost în Irak. De asta concluzia este următoarea și este una singură. Trump va încheia acest război când vrea el, a zis că nu săptămâna asta, dar probabil săptămâna viitoare, eu cred că până la final de lună să încheie. Cum? Fix așa se va încheia. Fie îl omoară pe ăsta, Ayatollah, pe noul Ayatollah, ăștia o Ayatollah, îți dai seama, pe care l-a pus acum
Așa, pe fisul ultimului Ayatollah, fie îl omoară pe ăsta și da, fie să înțelege cu el, și pe urmă, nu te pleacă, se retrage și Israelul, la revedere și gata. E ca și cum nu s-a întâmplat. Ce a mai făcut Trump asta? Exact, a mai făcut și cu Venezuela, și cu altele, și cu altele, și cu altele. La fel și cu tarifele, la fel. Le punem, le scoatem, le punem, le scoatem, le punem, le scoatem. Așa și aici, același lucru și așa va avea finalitate. Întrebarea e ce se va întâmpla cu piețele financiare după momentul în care Trump va încheia inevitabil acest război, că luna asta, că luna viitoare. Acum, sunt analiști pe internet care spun că va dura mult mai mult, adică că va dura ani de zile, ceea ce nu pot să cred momentan, deoarece știindu-l pe Trump și știind cum acționează, nu o să dureze ani de zile. Poate iranienii să se bată singuri între ei cu țările din Golf, da, Statele Unite nu o să mai fie acolo, poate Israelul să mai fie pe acolo, habar n-am, dar Statele Unite nu o să mai fie, o să vedeți. Nu o să mai fie. În probabilitate foarte mare, cunoscând Trump și tot drumul pe care l-a avut până acum, fix asta o să fac. La un moment dat o să vină și să zică, gata, ne-am atins scopul, am câștigat. V-am pupat. Că ia petrol de acolo, că nu ia, el o să zică că ia. Îți dai seama. Nu știm dacă ia, nu știm nici din Venezuela neapărat dacă ia momentan, da. Asta și pe urmă se duce spre Cuba și le zice la cubanezi, auziți, vreți să facem deal-ul? Ce vreți, domnule Donald Trump? Păi vrem toată Cuba, vrem tot și voi nimic. Vreți? Și eu să zic că nu știu, poate vrem, poate nu vrem. Probabil o să zic că nu vrem. Nu vreți? Bombă! Și să mutăm în cealaltă parte, știi? Și o să o continuăm așa o perioadă de timp. Până când poate să mai potolește naiba. Bun. Așa este pe live, nimeni pe chat, așa moartă e piața. Piața este, dar am zis, volatilitatea în continuare este una foarte, foarte ridicată în momentul ăsta la nivel macro, adică la nivel macro și oamenii, mare parte sunt scârbiți. De cripto nu mai zic, sunt scârbiți oricum. Și asta e bine, pentru că probabil ajungem la un bottom și apoi vor reveni creșterile. Vedem cine mai rămâne până la final. Mulți am fost, puțini am rămas, dar din nou mulți o să fim la un moment dat. N-am niciun fel, să zicem, de dubiu în ceea ce privește asta, dar asta este un ciclu normal și al piețelor și al oamenilor în general și a tot. De asta nu toți pot face bani din piețele financiare, ci aproximativ doar 20%. Ok, doar ce nu pot rezista pe momentele astea și momentele astea sunt grele. Nu se întâmplă des, adică să vezi volatilități de genul ăsta pe care le-am văzut în ultimii 5 ani, 6 ani. Se întâmplă destul de rar, de cele mai multe ori fie ai doar bear market și nimic nu se întâmplă, boring, fie să zicem mai bull sau un semi-bull în care prețurile au un trend up de cele mai multe ori. Nu e ca acum, nu știu, undeva în mijloc, undeva la nimic, cripto e foarte boring pentru prima dată, să zicem, în istorie în care asta se întâmplă, când e boring, pe nimeni nu-l mai interesează ceea ce se întâmplă în zona de criptomonede. La acțiuni, pe de altă parte, ai avut o urcare, dar și acțiunile devin boring în momentul de față. Ceea ce e interesant e macro, dar oamenii sunt scârbiți acum. De ce? Unii au avut așteptări de la Trump, unii l-au urât pe Trump, unii văd ce se întâmplă, cum ar fi ca Statele Unite a bombardat școala respectivă de fete. Și au murit vreo 170 de persoane acolo, iar Trump zice că nu, n-am fost noi, domnule, adică n-am bombardat-o noi cu Tomahawk, desigur, doar Statele Unite și cu câteva țări mai au, deci nu Iranul. Deci nu putea să o bombardeze Iranul. Oamenii sunt scârbiți, nu mai au chef, unii mai investesc pe sub masă, adică în umbră, unii încă mai sunt activi și rezistă și vă felicit dacă mai rezistați pe perioada asta, dar clar că la un moment dat se va echilibra situația. Acum, dacă se încheie războiul spre final de martie, care va fi reacția piețelor, nu știu, ai putea aștepta ca reacția să fie bullish, nu? Dar acum, după ce a început războiul și reacția n-a fost bearish, poate invers, dar da, cred că reacția în final va fi bullish dacă se oprește războiul la final de martie, iar S&P-ul ar putea urca peste 7000, vom vedea și Bitcoin dacă testează măcar 78.000, 80.000, ar fi o reușită destul de bună, având în vedere că în continuare se chinuie la 71-72.000 de o lungă perioadă și nu poate să spargă regiunea respectivă și într-un ciop foarte mare, ciop, stânga, sus, jos, bun. Cripto în sfârșit arată bine. Bun. Da, arată interesant pentru că nimeni nu mai e interesat. Fix asta e chestia. Când majoritatea nu mai e interesată, când oamenii schimbă
nu știu, numele, direcția din cripto în altceva, nu știu, în momentul ăla când oamenii capitulează pe capete, atunci în momentul desigur să-ți faci investiții în orice piață. Iar pentru prima dată în istorie, cripto e boring. Pentru prima dată în istorie. De ce? Păi în trecut avea corecții super mari și pe urmă continuau corecțiile super mari și tot așa și avea rebound-uri super mari. Acum nu mai e. După cum vezi, Bitcoin 60.000, 70.000, 60.000, 70.000, 70.000, 70.000, după corecția de la 90.000 la 60.000, atât. Nu s-a mai întâmplat nimic altceva. Deci pentru prima dată e boring. Pentru prima dată piața de cripto e boring, iar oamenii nu sunt obișnuiți cu așa ceva. Adică oamenii care activează în zona de criptomonede. Măcar dacă ar pica, știi, tot ar fi pentru ei ceva mai interesant decât acest ciop lateral și nimic nu se întâmplă de aproximativ o lună. Adică de o lună ai un trend, să zicem, super lateral. Dar vor reveni în momentul când, nu știu, piața va urca, poate Bitcoin 80, 90.000, 100.000 sau vom avea o corecție la 30.000, vor reveni, să zicem, în perioadele respective. Bun. M-am liniștit, acum credeam că vine recesiunea, dar vine bull market-ul. Poate nu cumpărați lingouri digitale anul ăsta. Da, recesiunea, îți dai seama că în orice moment poate să lovească, dar știi cum e, când o așteaptă toată lumea, nu lovește peste noapte. Acum, multă lume așteaptă această recesiune având în vedere prețul la petrol și ce se întâmplă în Orientul Mijlociu. Da, e o probabilitate destul de bună să nu se întâmple nici data asta și să ai din nou urcare și apoi să lovească peste noapte din alte direcții, nu neapărat din direcția asta a războiului. O recesiune poate să vină dacă acest război trece de câteva luni, adică dacă nu se termină până în vară, atunci da, ai putea vedea o recesiune pentru că prețul petrolului va urca. Acum îl stăvilesc ăștia, ați văzut că tot fac anumite mutări pentru a nu duce prețul petrolului prea sus, adică să nu ții peste $100. Dacă nu reușesc, atunci da, nu mai e ce faci, o să vină o recesiune planetară, da, cele mai mari șanse de recesiune sunt aici, în Europa. În America nu, că de asta și pariază toată lumea în momentul de față și bursa. Deci bursa nu corectează din două scenarii. Unul e că Statele Unite în continuare stă bine. Ai văzut în Venezuela, bam, poate ia ceva petrol de acolo, poate nu, poate îl rafinează la un moment dat, poate nu, dar a luat zona respectivă. Acum a intrat și în zona asta Iran, a nenorocit zona aia, Dubai și toate cele, au fugă ea de acolo pe capete în momentul ăsta, nu prea mai e nimeni pe acolo. Vom vorbi și despre imobiliarele, probabil vă interesează și subiectul ăsta, dar momentan fug, să zicem, oamenii din Dubai pe capete și au dat seama de mai multe lucruri. În momentele astea de criză îți dai seama de mai multe lucruri, cum ar fi faptul că nu ai o libertate de exprimare acolo. Ați văzut listele alea de influencer care sunt făcute de guvernul din Dubai, din guvernul din Emirate. Că n-au voie să mai zic anumite chestii, că te pedepsește cu amendă și chiar închisoare dacă zici ceva. Okay? Plus că multe conturi au fost banate. Nu mai poți să zici nimic ce se întâmplă acolo în Dubai acum, că vine și te ridică poliția de acasă și nu știi ce ți se întâmplă. Adică și-au dat seama că n-au drepturile pe care credeau că le au, da? Deoarece e un alt sistem acolo față de Statele Unite, față de America, față de toate zonele. Dar fugă ăștia din nou favorabil pentru Statele Unite, deoarece banii se duc în alte jurisdicții, cum ar fi Statele Unite. Statele Unite care n-are multe locuri, să zicem, cu taxe zero, dar ai putea vedea în viitor câteva, cel mai probabil, nu știu, vom vedea dacă Miami vine spre taxe zero sau mulți se duc acum în Delaware, unde oricum își fac companii, toți ăștia shady în general, dar nu numai shady, cei care vreau să-și protejeze asset-urile, își mai fac, să zicem, companii în zona asta din Delaware. Da? Din diferite motive. Mulți își făceau în Dubai sau își făceau în toate regiunea respectivă, acum fuge capitalul de acolo, se întoarce. Deci, din nou, bursa pariază că Statele Unite e câștigătoare din toată povestea asta și Trump la un moment dat, după ce va spune, se va retrage, tată, și va lăsa pe ăștia mai departe. Va lăsa Uniunea Europeană să vadă ce face cu petrolul și ce face cu gazul, nu? Dacă se dă bine pe lângă Putin sau să dă bine pe lângă Statele Unite să mai ia niște petrol de acolo. Deci tot Statele Unite câștigă în final. Nu-l crede pe Trump că va duce războiul ăsta gen mai departe și va băga miliarde de dolari, trilioane de dolari în războiul ăsta, iar Statele Unite e o insulă, da, care nu o să fie afectată în final de tot ce se întâmplă acolo, iar de asta bursa americană pariază în continuare pe treaba asta și pariază că Statele Unite într-un fel sau altul va ieși bine din toată povestea. Scuze-mă, câștigători de aici. Rusia, care e cam prima câștigătoare în momentul de față, v-am explicat mai devreme de ce, dar și în live-urile precedente și în video. Statele Unite
Unite, care din nou câștigă foarte mult în momentul ăsta, chiar dacă câștigă sau nu război, e irelevant dacă îl câștigă pe ăsta sau nu, sau nu are cum să piardă oricum. Dacă câștigă, să zicem, mai mult decât poate să așteaptă lumea, că de câștigat îl va câștiga, n-are. Să zicem că rezistă ăștia 6 luni, 8 luni, 9 luni, ok, cine îi duce în spate? Rusia e cum e, le dă arme, le vinde, dar nu poate să-i susțină pe aia în niciun fel, e foarte departe, adică una de alt, n-are cum să-i susțină atât de tare cum ar fi Ucraina cu Uniunea Europeană. Nu e aceeași dinamică, la fel și chinezii, n-au cum, iar economia lor trebuie să se gândească dacă vor să facă vreo mutare mai importantă, deci n-au cum, n-au șanse. Singura șansă fie să facă deal, da? Fie Statele Unite să zică, bă, ne-am săturat, ne-am plictisit, v-am bombardat de ne-am plictisit, plecăm, bombardăm altă țară în momentul de față, că cu voi ne-am făcut, să zicem, lucruri. Acum, ce ar mai putea pompa, nu? După ce ai văzut Bitcoin că a pompat de la 60.000 la 126.000, după ce ai văzut că am pompat argintul și cu aurul nemai văzut de ceva timp, după ce ai văzut că a pompat și acest petrol, ce ar mai putea pompa, nu? Asta e o întrebare. N-au mai rămas atât de multe, asta e poate o problemă, dar n-au mai rămas atât de multe. La nivel de commodities, probabil, nu știu, mai ai grâu care ar putea pompa, aviz pentru cei care, nu știu, vor să construiască anumite poziții, grâu, porumb, aia ar mai fi, TLT-ul, da, TLT-ul va pompa în momentul de recesiune, iar da, aceste obligațiuni guvernamentale, yieldurile pe obligațiune guvernamentale pot cădea și ele, da, astea trei ar fi, să zicem, care ar mai putea avea, să zicem, un impact atât de mare la nivel de preț. Restul le-am cam văzut. Nu știu, mai zice și voi la ce vă uitați, la ceva așa mai la care nu se uită lumea, că asta vrei să vezi, nu știu, cupru deja e un play, probabil va merge mai sus, da? Deja a avut un pump, adică pe zona de metale. Ce-a mai rămas de pompat, nu? Ce-a mai rămas de manipulat, dacă e să o luăm așa. Ar mai fi ETH, da? ETH-ul care probabil va mai dura, da? Îl vor manipula și pe ăla în zona superioară la un moment dat, deoarece se strânge supply-ul. Că ETH este un fel de, nu știu, petrol digital, ceea ce am zis că sunt șanse mici să fie petrol digital, mai repede un fel de Nasdaq sau mai repede, nu știu, se lipește mai tare de aur ca și price action, dar poate să fie și un petrol digital, chiar dacă e un petrol digital, adică e un commodity digital, cum ar fi, tot ați văzut că se pompează, cum ați văzut și în cazul acestui petrol, nu? Dar da, nu poți să-l iei unul la unul, deoarece Ethereum are mai multe lucruri pe care poți să le facă la nivel de blockchain decât petrolul la nivelul planetei și ce se întâmplă cu petrolul și în ce zone se duce petrolul, ok? Bun, deci Ethereum ar mai fi, dar pe ăla probabil or să mai amâne un pic la zona de pompat, dar probabil va veni, deoarece se strânge supply-ul, la fel ca la petrol, știi? Vezi, de-aia e asemănarea și nu știu unde e digital commodity, digital money, digital asset, nu știu unde să-l bagi momentan. Digital software are în binări și în binări, ok, Ethereum în momentul de față. Dar toate în binările astea, de sigur, din punctul meu de vedere, șansele sunt mari să ducă la un pump destul de mare. Acum, nu știu câți, dacă va pompa, de exemplu, la 10.000 în 3 ani, adică dacă se va duce în 3 ani la 10.000, nu cred că îi va apăsa absolut nimănui, cum nu i-a apăsat nici de Bitcoin că s-a dus la 100.000. Da, îmi va apăsa mie, desigur, că voi face foarte mulți bani și probabil vă va apăsa și vouă pe unde o să fiți în momentul ăla, vedeți, mamă, Ethereum la 10.000, ok? Dar majorității în niciun caz, de ce? Nu acumulează în momentul de față pe zonele astea. Cum n-au acumulat poate nici petrol, nici argint, nici aur, nici bitcoin, adică nu, zonele astea nu sunt interesante de acumulare, deoarece prețul stagnează și nu face nimic. Când prețul stagnează, pentru mulți o piață e moartă, pentru că așa e moartă, ce să caut eu acolo când piața e moartă? Păi dacă vrei să construiești o poziție pe termen lung mare și să faci un play mare, păi așa îl construiești în timp, nu imediat, știi, să faci toți banii, hai să crească în 6 luni, hai să crească în 2 luni, nu, construiești pe termen mai lung, dacă ai o încredere respectivă mare în acel play, ok, cum am eu în momentul de față pe ETH, okay? Pe Bitcoin, cum am avut în trecut, un play destul de bun, s-a dus la 100 și ceva de mina, ce să fac, am vândut și eu ceva din el,
Așa, vreo 40% din poziția acumulată ceva ani, adică așa, dar asta zic, toată lumea o să zică că o să ai noroc, știi, dacă îi zici, mamă, am ETH, a trecut de 10.000 și toată lumea o să zică, aoleu, ce noroc, da, uite că nu e noroc, pentru că nimeni nu mai interesă să acumuleze acum. În momentul ăsta, majoritatea va reveni când va sparge 5-6 mii, cel mai probabil, și atunci vor zice, ok, mai e cazul să mai acumulăm ETH acum. Îți dai seama că răspunsul ar putea fie nu, dar reacția după ce sparge 6.000 și probabilitatea e să ducă în 10, să ducă în 12 imediat după ce sparge zona respectivă. Acum când se va întâmpla vom mai vedea, cu cât se mai mult în lateral din punctul meu de vedere cu atât mai bine, deoarece poți să acumulezi și mai mult, dar dacă se duce, nu știu, anul viitor la 10.000, nu o să fiu neapărat foarte trist, în niciun caz nu o să fiu trist dacă se duce la 10.000 anul viitor ETH. Bun. Era bine și cu Gary. Da, vezi, după ce au venit toți băieții ăștia, Gary Gensler a plecat, care vrea să facă o reglementare mai dură, au venit ceilalți băieți care acum fac o reglementare mai ușoară, dar și manipulează piețele. Deci nu e bine niciun fel, dacă e să o luăm așa. Pentru retail nu e bine în niciun fel, mai ales și pentru economia globală nu e bine în niciun fel. Imaginează că ar fi câștigat Kamala. Ce s-ar fi întâmplat? Asta zic, ok, a câștigat Trump, a manipulat, a mințit, a făcut adresa, a zis pace să fie pace, papa, la revedere. Kamala ce făcea? Adică ce făcea? Se ajungeam într-o altă situație dacă era Kamala președinte? Probabil era mai rău pentru piețele financiare, iar pentru lume, nu știu, mergeam spre curcubee, mergeam spre alte zone. Deci, oricum o dai, lumea e în momentul de față, nu vreau să zic cuvântul țignit, că da, și vedem asta, cumva. E o oglindă a oamenilor ce sunt. Liderii sunt o oglindă a oamenilor, nu? Că asta e, de fapt. Că l-ai lider pe Trump, că l-ai lider pe Nicușor, că l-ai, e o oglindă, în final, a societății. Deci asta e societatea în care trăim în momentul de față. Și indiferent cine ar fi, nu ne-ar conveni. Indiferent cine ar fi, nu ne-ar conveni, pentru că ăștia sunt oamenii cu care lucrăm în momentul de față pe această planetă. Problema e că o să fie din ce în ce mai rău, adică nu o să fie din ce în ce mai bine. La nivel de leadership planetar, unde? N-ai de unde să fie mai bine. Bun. Render Scam, TIA e moneda care schimbă vieți. Momentan a schimbat vieți, dar la modul negativ. Adică a corectat 98% sau 99%, ne uităm. România n-ar putea. Ce vreți să discutăm? Vreți să discutăm despre România și despre ce se întâmplă în momentul de față la nivel politic, la noi, să ceartă ăștia din nou ca chiorii. Au vrut Statele Unite pe teritoriul românesc, pe urmă au plecat ăia, domnule, că nu-i bine. Acum se întorc, aoleu, iarăși nu e bine. Păi, când e bine, mă? Astăzi nu e bine niciodată, asta zic, nu? La fel ca și în piețe. Piața crește, nu e bine. Piața scade, nu e bine. Piața stă în lateral, nu e bine. Nu ne mai convine nimic. Am ajuns și noi, oamenii de rând, am ajuns, nu știu, poate cu cuțitul la oase și nu ne mai, nimic nu ne mai place. Că zice Daniel Niță ceva, nu ne place. Că zice ăla ceva, nu ne mai place. Că face ăla ceva, nu ne mai place. Nu ne mai place nimic. The state of the world. Asta e. Suntem on edge. Ăsta este cuvântul. Suntem on edge. Suntem pe muchie. Suntem toți pe muchie în momentul de față. Bun, România n-ar putea beneficia de asta, să vii cu o sumă minimă de investit la noi în țară și beneficiezi în primii ani de taxe mici, este o țară safe. Păi n-ar putea beneficia, că noi n-avem independența noastră. Adică nu poți să vii tu în momentul de față să spui facem noi legile în România cum vrem noi. Nu prea poți să vii să faci asta, deoarece trebuie să respecti niște directive europene și asta, vine la pachet cu faptul că ești Uniunea Europeană. Deci eu, să zicem, câștig eu și zic, vreau să atrag exchange-urile de criptomonede, Binance să nu se mai înregistreze în Grecia, să se înregistreze în România și uite, le dau 3 ani taxe zero sau așa, dar să facă niște investiții la nivel de infrastructură în România și să crească GDP-ul, cu aport la GDP. Da? Se poate? Nu prea o să se poată, deoarece o să-ți arăt păi cum? Tu dai taxe, nenorcești piața, uite, la Grecia s-a putut. Grecii cumva întotdeauna au fost mai jucăuși așa. Și alte țări pe de altă parte, dar uite, la Grecia acum atrage foarte mult capital. Că de ce crezi că se duce Binance acolo? Li s-a promis ceva, că nu se ducea degeaba în Grecia, nu se ducea așa, hai să mergem în Grecia. Nu.
Probabil e de ceva. Și am auzit anumite chestii că grecii vor să facă o fiscalitate foarte ușoară. De ce? Păi au avut, știți, 2000, cât a fost? În 2004, 6, nu mai țin minte. Acea 2008, da, 2008 a avut acea problemă, era să dea faliment toată țara. De fapt a dat faliment toată țara, vezi? A dat faliment toată țara și ne-a scos-o din rahat, păi ceilalți, nu să nu zic noi, ceilalți au scos Grecia și de-aia acum, duceți în vacanță în Grecia, mai există țara aia, că Uniunea Europeană s-a pus de acord să scoată Grecia din rahat, care au fost amenințați, băi, faceți, dregeți, cum ne amenință și ăstea pe noi acum? Dacă nu duceți, nu știu, discrepanța de la buget și toate chestiile astea, că nu le duceți în jos, inflația, nu știu ce, o să fie rău pentru voi, vă tăiem de la conductă, bla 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 bla. Și ăștia fac, bă, grecii n-au făcut. Grecii n-au făcut, au dat faliment și uite că i-a scos din rahat. De ce? Păi dacă dea Grecia faliment, papa la revedere, să ducea toată economia europeană și i-au salvat. Știți care este singura piață și singurul lucru care n-a fost salvat niciodată, și ați văzut că în Senat erau ăștia, ce? Să se facă bailout la criptomonede, să se facă bailout la Bitcoin. Nu există așa ceva. Erau senatorii, zic, bă, stați mă, parcați că n-a făcut nimeni bailout vreodată pe cripto. N-a dat nimeni bailout pe cripto vreodată în viața asta, nici Statele Unite, nici Uniunea Europeană, nici... Dar ați dat bailout pentru bănci, ați dat bailout pentru țări, ați dat bailout pentru petrol, dați bailout și pentru orice. Bă, lăsați-mă cu... să nu dăm bailout la criptomonede. Păi n-a fost niciodată și nici nu e nevoie, că piața se curăță natural. De-aia și vedeți ciclicitatea asta pe cripto, pentru că e una naturală. Fix așa ar trebui să arate și economia, exact cum arată cripto. Exact la fel, dacă n-ar mai salva-o nimeni, exact la fel ar fi. În 2 secunde mă întorc. Bun, era cineva la ușă. Da, vreau să-mi facă bailout. Nu știu. Vreau să-mi facă bailout la ușă. Bun. Bun, deci la cripto n-a făcut nimeni bailout până acum, dar ăștia în Senat sunt, mamă, sperie. Ce s-a mai întâmplat pe sub radar? Deci mereu se întâmplă ceva pe sub radar. Când se întâmplă conflicte, războaie, mereu se deturnează privirea din anumite direcții. Ce se mai întâmplă pe sub radar? Kraken acum a făcut un deal să poată să tokenizeze acțiunile. Nu numai asta, s-au și infiltrat în sistemul Fed. Acum nu mai au nevoie de bănci, pot să colaboreze direct cu Fed-ul. Ceea ce nu mai au nevoie de un intermediar, cum erau băncile până acum. Big, da. Vine în teoria mea că în momentul în care vom avea această claritate, clarity act, ce vrei să-i zici, și va fi unul bun, nu că e momentul de față care băncile încearcă pe sub masă să ne înrocească din nou industria de criptomonede, că le e frică. Și discutăm și despre asta, dar din nou pe sub masă se întâmplă chestii la nivel de tokenizare și da, continui să cred că în momentul în care vom avea infrastructura de tokenizare și un blend, adică un mesh, o fuziune între sistemul clasic de acțiuni și de criptomonede, da, când astea două se vor îmbina, dar abia atunci bula va începe să prindă contur. Când se va întâmpla? Cele mai mari șanse sunt undeva anul viitor, după cum arată momentan, pare că infrastructura se va pune la punct anul ăsta și vom vedea anul viitor. De ce? Păi USDT, USDC, toți ăștia vor putea face parte și din sistemul financiar clasic. Deja încep să se vadă anumite chestii acolo, dar o să vadă și mai tare și lichiditatea se va mișca super rapid, super rapid în viitor. Dar pe sub masă se întâmplă asta. O altă chestie, Clarity Act-ul, Trump și războiul lui cu băncile, în continuare cu JP Morgan și cu toate astea. De ce are un război personal? Pentru că n-au mai vrut să le dea finanțare familiei Trump atunci, după ce au pierdut alegerile, era persoană non grata și el și fisul și toți ăștia. JP Morgan, toți ăștia, se certau foarte tare cu Trump. Și Trump n-a uitat chestia asta și acum ce vor băncile? Vor băncile ca aceste exchange-uri de criptomonede să fie privite la fel cum sunt băncile, adică la fel ca sistemul bancar și să se aplice aceleași reguli, ok, pentru ele. De ce? Ca să le țină jos și să nu poată să facă mai multe lucruri, ca să se bată de la egal la egal cu băncile în mocirlă, da? Unde e momentul de față. Da? Băncile zic nu, că o să fie rău pentru sistemul bancar. Da, pentru sistemul bancar o să fie rău, dar nu o să fie rău pentru cetățeni.
cetățeanul care o să primească și el în sfârșit un yield, că acolo e problema băncilor. De ce să dea aceste exchange-uri de criptomonede yield de 5%, 7%, 10% la USDC? Oho, păi nu se poate așa ceva. Noi nu dăm atât, noi dăm 1%, 0% și pe urmă din banii ăia facem noi ce vrem cu ei. Și de aia vedeți că cele mai mari bănci de pe planetă au cele mai mișto birouri, în cele mai selecte locații. Păi de unde? Păi de la tine, nu? Că nu-ți dă nimic. Nu mai zic, în Olanda, de exemplu, îți mai și ea dacă ții bani în contul bancar, înțelegi? Deci se vrea un disrupt în sfârșit la sistemul bancar, care momentan n-ai avut niciun fel de disrupt la acest sistem financiar. Adică n-ai avut un upgrade al lui de ceva timp. Și Trump a zis că cu orice preț merge mai departe și vrea să vadă acest Clarity Act, că merge mai departe, dar pro-cripto, adică nu pro-bănci, ca să nu-i lase pe ea, pe stablecoin-uri să-și ia dobânzi și alte chestii. Da? Și am văzut că băncile se pregătesc să facă acum împotriva acestei legi, da? Vor să-i dea în judecată pe administrația Trump și pe toți ăștia, da? Deci s-au pus la un loc, da, acea asociație bancară, să-i dea în judecată pe ăștia ca să nu treacă legea respectivă a trece. Eu zic că da, Trump merge mai departe, că are această luptă cu sistemul bancar și criptomonedele și de fapt exchange-urile de criptomonede ar putea profita destul de tare. Deci pe sub masă, cumva acest sistem financiar încearcă un upgrade, plus că e și susținere și din partea lui Larry Fink, BlackRock și toți băieții ăștia au o susținere deoarece au și investiții în aceste exchange-uri de criptomonede și în toată zona de criptomonede. Deci pentru ei ar fi favorabil dacă s-ar întâmpla asta. Dar vom vedea. Dar cea mai importantă e tokenizarea, iar Kraken am văzut că a trecut testul momentan, deci va da cel mai probabil spre final de an, dacă nu un pic mai devreme, va da acțiuni tokenizate, dar real, pe zona reală, că acum le tot vezi prin anumite exchange-uri, dar ele nu sunt reglementate. Astea vor fi reglementate și atunci va deschide poarta la un capital inimaginabil care va face flow și spre zona de acțiuni. Ok? Bun, de asta și Circle urcă, da, ați văzut că și Circle a urcat înapoi peste $100, a ținut bine regiunile alea de low, nu s-a dus mai jos, pentru că mulți pariază acum că aceste monede stabile plus exchange-urile de cripto sunt următoarele bănci care vor lua inevitabil niște licențe de bănci, dar cu aceste upgrade-uri în ceea ce privesc yield-ul și multe alte lucruri. Deci n-aș fi șocat ca în câțiva ani de zile, în 2-3 ani de zile, să vezi la colț, după cum ziceam și din 2021, un Coinbase Bank, cum ai acum BRD sau toate astea BCR, o să vezi un Coinbase Bank. Da, o să ai un mare, să zicem, lucru, mai mare aportul tău personal, adică o să iei mai multe lucruri de la Coinbase Bank decât iei acum de la aceste bănci, da, BRD, BCR, whatever. O să dai mai mult yield și oamenii, utilizatorii în mod normal vor migra spre această piață. Aceste exchange-uri care în final vor fi un fel de neobanks, adică ce vrea să fie în momentul de față Sophie, ce vrea să fie Revolut, care și-a luat și licența în UK în momentul de față, ăsta va fi sistemul financiar nou, așa va arăta. Iar băncile, dacă vor să mai rămână relevante, JP Morgan, Bank of America, toate astea, trebuie să migreze și ele în zona asta. Clar că pariază acum și fac investiții și ele, băncile, în anumite companii care pot avea impactul ăsta mai departe. Ok, deci pe sub masă se întâmplă asta. Avem războiul între bănci și zona de criptomonede un pic ascuns, dar pare că pe sub masă trece. Ați văzut Kraken cu Fed acum foarte bine, foarte bine. Bun. Mai departe, ce părere ai de faptul că Bucnici a renunțat la cripto vineri? Nu știu dacă tot canalul a renunțat la cripto vineri, cred că doar la show pe care îl făcea la el pe YouTube și cred că, nu știu, face sens în mare parte să rămână cripto vineri un canal separat și show-ul ăla să se numească un pic diferit, aș zice. Dar da, după cum vedeți, e Daniel Niț aici, cu toate că în trecut aveam un nume care era aproape de cripto, dar nu discutăm nici noi numai de criptomonede aici, discutăm de macro, discutăm despre economie, geopolitică și tot spectrul de investiții, ok? Bun, dar asta nu înseamnă că eu mă voi detașa vreodată de cripto, nu, în continuare.
Sunt fan al zonei de criptomonede și cred că nu am văzut încă potențialul major pentru zona asta de cripto, ci el va urma. Și aici mă refer la zona de utilitate venită din zona de cripto și monede cu utilitate. Nu cred că am văzut nici măcar 10% din ce am putea vedea la nivel de capitalizări, ok? În următorii ani în ceea ce privește zona de cripto. Deci cred că oportunități sunt în continuare în zona de cripto foarte, foarte mari, mai ales în momentele astea când oamenii nu sunt interesați deloc, veniți și după o perioadă în care au investit și acum așteaptă anumite rezultate care de fapt poate n-au venit, având în vedere că unele altcoin-uri n-au avut, să zicem, rezultatele atât de puternice și e greu să reziști pe perioadele astea, ceea ce e normal. E greu pentru toată lumea și pentru tot ecosistemul de cripto, adică nu cred că e cineva să spună mamă ce ușor e și ce ușor merg pe zonele astea. Nu există, tot ecosistemul de cripto suferă overall. Bun. Bun, mai departe. Nu a renunțat, îi schimbă denumirea. Da, am văzut că a renunțat la nume, cred că la asta se referea. Văzusem ceva, mi-a zis cineva că a renunțat la CryptoVineri la nume, dar probabil CryptoVineri canalul rămâne, deci nu cred că n-ar avea de ce. Bun. Va depăși 15.000 în primă fază. Cine va depăși? Fotbal, nu uita de fotbal. Ce să facem la fotbal? Știm că este Champions League azi, nu? Nu știu, se întâmplă ceva? Imediat mă uit să văd. Arsenal pierde. Asta e. Deci da. Vedem anul ăsta o rotație pe utility altcoin și cel mai probabil da. Cele mai mari șanse sunt în vară și după, la nivel de migrație spre zona de utility. Deja avem un mic preview, că unele dintre ele se țin din ce în ce mai bine, dar acolo, întâi vrem să vedem cum arată Clarity Act-ul și dacă el va trece și dacă va fi în favoarea cripto sau nu. Dar da, nu renunț la ideea ca utility altcoins vor urca, ci ăsta e base case-ul, ok? Iar la nivel de altcoin season nu se va mai întâmpla altcoin season-ul ăla în 2021-2017 în același fel, dar se va întâmpla, dar nu în același fel, adică vei avea vreo 20-30% din toată zona de criptomonede care vor urca, restul probabil absolut deloc, iar cele mai mari, să zicem, oportunități sunt în zona de utility. Asta ziceam chiar și din 2022, în momentul când piața a picat tare. Din păcate n-am avut un efect acolo în care piața să-și dea seama unde trebuie să se ducă capitalul, adică în utility, și am mai ținut o langa câțiva ani de zile. Așa, dar acum pare că piața a înțeles destul de tare, iar faptul că este boring e un semnal că lucrurile acolo vor veni la un moment dat în timp. Adică în zona de utility. Când piața va urca din nou, va fi o urcare destul de diferită la nivel cum se vor tranzacționa aceste altcoin-uri care vor fi relevante, ok? Și discutăm imediat și despre ele. O să discutăm și despre acțiuni, deoarece, da, portofoliul de acțiuni al meu personal a performat foarte bine, am și vândut 40% din el, dar momentan, clar că multe acțiuni sunt prea sus. Cred că vor merge și mai sus unele dintre ele, cred că da. De asta zic că cred că S&P-ul va urca peste 7.000, nu știu, vedem dacă aprilie este zona aia în care va urca peste 7.000, dar cred că da. Apoi cred că va avea o corecție, nu știu, spre final de an, poate la început de vară, vom vedea S&P-ul, dar am zis, nu văd o recesiune reală până când nu pleacă Trump sau spre ultimul an, 2028, mandatul lui Trump, până când se încheie mandatul lui Trump, probabil va ține economia așa artificial și va face orice chestie, va mai ataca 15.000 de țări, va mai lua 15.000 de resurse numai ca să țină, să zicem, partea asta de piețe financiare în sus. Bun. În ce părere ai de ETH? Este o zonă bună de acumulat acum sau așteptăm până se duce mai jos? Deja am început să acumulez. Păi, deja ți-ai dat răspunsul singur. Am luat 5 ETH pe la 1900. Păi dacă deja ai început să acumulezi, nu zic de ce mai întrebi, dar dacă deja ai început, ce vrei să zic, nu? Adică care vrei să fie răspunsul meu? Răspunsul meu vrei să fie în ton cu ce ai făcut tu. Și să zic, da, ai făcut extraordinar că ai început să acumulezi la 1900, nu? Asta vrea să fie răspunsul. Acum, clar că asta cred și eu, că zona asta de sub 2000 este una bună, dar dacă tu ți-ai băgat toți banii la 1900, asta nu știu. Dacă ai doar început să acumulezi ETH la 1900, eu zic că e un preț foarte bun. Ok? Și vom vedea dacă se duce mai jos sau nu. Adică dacă vezi 1500, 1300 sau 1000 în ceea ce înseamnă ETH. Și asta va depinde unde se duce economia în perioada viitoare. Și se va întâmpla și cu piețele financiare clasice. Dacă economia va intra în ber și piețele clasice, S&P-ul nu va urca peste 7000 și va corecta direct de aici în 6000 sau sub 6000, atunci voi vedea și ETH și înapoi sub 1500.
că n-are cum să meargă neapărat contra trendului instant, imediat. Dar la ETH e un long-term play, ai vrea, dacă ai încredere în ce face ETH și te uiți că totul merge bine la nivel de utilitate și merge absolut foarte bine în momentul de față, ai vrea să ai cât mai mult până când se duce la 10.000. Ai singur, să zicem, singura ta grijă, e cât poți să acumulezi, dar în parametri, adică să nu vinzi casa, familia, copilul, 15.000 de credite ca să acumuleze TH, că atunci stai într-un stres foarte mare. Nu zic că nu se poate face, dar nu e pentru toată lumea stresul mare, adică doar pentru puțini aleși, dacă vrei să ai un stres atât de mare, dar pentru majoritatea e normal cât poți, cât îți permiți, ușor și am zis, cu cât stă mai mult în lateral, e o oportunitate mult mai mare pentru cei care au capital mai mic, da? Doar ce poți să acumuleze cât mai mult. În momentul când urcă, simți și tu ceva și amortizezi în timp investiția respectivă, adică o amortizezi că nu bagi toată suma odată, ci o amortizezi în fiecare săptămână, în fiecare lună, în fiecare an pui pe ea. Bun, și poate să mai alegi și niște altcoin-uri, să zicem, de utilitate. Plus, poate mai vrei ceva Bitcoin dacă el se va tranzacționa mai jos, adică sub 50.000 și va repeta berurile din perioada trecută, adică se va duce la 30-40.000, vrea și acolo, poate. Cineva a răspuns în locul meu și nu era nevastea mea. Foarte dubios. Bun, bună seara. Ce părere ai despre UiPath? Cum crezi că va da rezultate astăzi? Va avea un salt? UiPath ca și companie nu e rea. Am văzut că ultimele rezultate din trimestrul trecut n-au fost rele și nici astea nu cred că vor fi foarte rele, doar ce e pe zona de automatizare și asta merge foarte bine. Dar nu înseamnă că dacă dă rezultate bine, imediat acțiunea va urca, deoarece sunt mai multe lucruri la care trebuie să te uiți, lichiditate, investitori și multe altele. Am văzut că au făcut niște schimbări de leadership anul trecut, a plecat CEO, a venit CEO, nu știm. Exact de asta am și vândut UiPath și am intrat în acel index al lui Cathie Wood ARK Investment și am vândut UiPath-ul pentru că am văzut că pe termen scurt și pe ce vreau eu să fac nu o să dea rezultate imediat. Ar putea da rezultate într-un an, 2, 3 UiPath-ul dacă merge pe zona bună, pe principiu bun și va crește în continuare cum a crescut până acum, ceea ce e foarte posibil, dar va mai dura. E un long-term play, da, dar la nivel de risc e riscul ridicat pe ceva ca UiPath, adică nu e ceva, nu investești în Nvidia, nu investești în Palantir, e un pic mai ridicat la nivel de risc, să zicem așa. Dar aș cumpăra UiPath acum? Nu. Am cumpărat în trecut, am și vândut cu aproape de break-even, cu toate că am avut un profit pe ea la un moment dat și am mutat în altceva. Dar eu personal n-aș mai lua UiPath pentru că nu văd o direcție clară în momentul de față unde se duce compania. Dar ne vom uita, bursa se închide acum mai devreme, se va închide la ce oră? La ora 10 ora României, deci în vreo oră se închide bursa, deoarece la ei s-a decalat deja ora. Și de asta și inflația de astăzi care a venit, apropo, la 2,4 unde era așteptat și corul a venit la 2,5 a fost mai devreme, adică a fost la ora 2:30 ora României, iar săptămâna viitoare FOMC-ul va fi mai devreme, va fi la ora 8 față de ora 9, iar Jerome Powell va vorbi la ora 8:30. Nu cred că se decalează ora și se reconectează. Cred că la noi, la europeni, se dă undeva spre final de martie, dacă țin eu bine minte, adică în vreo 2 săptămâni. Bun. Au întors dosarul lui Georgescu că nu sunt probe solide. Ce zici de asta? Păi mă așteptam. Nu l-au întors încă, pur și simplu n-am înțeles, eu din ce am înțeles n-au întors dosarul, ci pur și simplu au scos niște probe foarte relevante totuși pentru dosar de acolo, pentru că n-aveau, să zicem, nicio bază, adică probele respective erau așa în aer. Știi cum vine unul, vrea să-ți facă rău și pune 15.000 de probe în dosar. Nu înseamnă că dacă pui 15.000 de probe în dosar, probele alea sunt relevante. Și la un moment dat judecătorul a zis, bă, nu sunt relevante probele respective, apar la revedere. E un câștig cât de cât pentru Georgescu, da, dar îți dai seama că nu o să iasă atât de ușor din povestea asta, în care desigur singur a intrat în povestea asta domnul Georgescu. Bun. ETH și în rate lunare, așa se face acumulare. Bun. De unde prognozează că vor avea bottom pe BTC? Ciclul trecut ai zis că va avea bottom, că va avea topul la 69 de K, apoi a mers destul de bine spre bottom, dar acum tot ești bullish de la 126 de K, ce s-a schimbat. Ok, bun. Am mai zis, în continuare cred că ciclul de patron se va sparge într-un fel sau altul și am mai explicat asta, nu mai vreau să explic și numai că am explicat peste tot și pe unde am fost, am zis din punctul meu de vedere,
Ciclul de 4 ani probabil nu va mai merge la fel. Am fost bullish, clar, la 126.000, dar probabil n-ai mai auzit că am vândut deja 40% din poziția de Bitcoin, pentru că, în continuare, am zis și o repet, nu știu unde este topul, nu știu unde este subsolul. Pot să am niște preconizări și niște analize. N-am putut să preconizez că vine acel Black Swan din octombrie. Din păcate. Că dacă îl preconizam, dai seama, eram Baba Vanga. Dar faptul că Bitcoin s-a detașat în momentul ăla din octombrie, care a venit din nou dintr-un Black Swan făcut în zona de criptomonede, fix la momentul potrivit, așa, Bitcoin a corectat la 70.000, 60.000, s-a dus la 60.000 și acum am undeva pe la 70. Dacă nu era acel Black Swan, desigur, probabil Bitcoin se tranzacționa în tandem cu piețele financiare. Deci mergeam mai sus și am zis, țineți minte că am zis, Bitcoin nu trece de 150.000. Cred că asta a rămas și e pe video. Am zis că nu trece din punctul meu de vedere mai mult de 150.000 pe ciclul ăsta. Am fost la 126, am vândut 40%, credeam că mergem la 135, 140, 150, unde preconizam că acolo se termină de fapt ciclul. Okay? Bun. Iar ideea a fost una bună, bazată pe macro, bazată pe date, bazată pe ce vrei tu. Numai că realitatea a fost alta. De ce? Am venit un Black Swan. Am venit un Black Swan și s-a nenorocit. Ideea că Bitcoin poate să urce spre regiunile respective. E ok, am vândut 40%, acum nu mai vând din poziția de Bitcoin. Poate dacă atinge din nou peste 100.000 să mai vând 10%, dar în rest o să o las mai departe. Din nou, cred că ciclul de 4 ani nu se va mai repeta la fel, oricum am avut anumite lucruri diferite și de data asta pe care le-am reliefat și în live-urile precedente. Ideea mea nu mai e Bitcoin first, nu mai e cum e la Trump America first, nu mai e Bitcoin first, ci vreau să fiu early pe zona de utilitate tech în zona de cripto. Asta nu înseamnă că nu o să mai țin Bitcoin în portofoliu, ba da, pe la care nu l-am vândut, îl am în continuare și îl țin mai departe, dar după cum ați văzut, din ce am vândut din poziția de Bitcoin am mai adăugat la ETH în mare parte și la câteva altcoin-uri alese, deoarece cred că utility va sparge bine în următoarea perioadă, care nu știm dacă va fi într-un an, 2, vom vedea sau mai devreme de atât. Cred că vom vedea deja semnale în vară și o să fim aici să le vedem probabil împreună dacă ele vor fi, ok? La nivel de cum se va tranzacționa Bitcoin față de altcoin-uri, dar v-am zis, nu aveți prea mari așteptări până când nu avem claritate la nivel guvernamental în ceea ce privește zona de criptomonede și lichiditatea din zona de criptomonede. Și odată ce avem claritate, probabil lucrurile se vor desfășura în zona respectivă. La fel vreau să fiu early cum am fost early la Bitcoin când am luat la 20.000 sau când am luat la 3.000 sau când am luat la $1.000 în trecut, adică în 2016-2017. La fel vreau să fiu early când nimeni nu se gândea la Solana în zonele respective de jos. M-am gândit la Solana și a performat destul de bine. La Palantir, la Nvidia și multe alte trenduri pe care oamenii le-au văzut abia după. Okay. Acum, nu toate or să iasă și eu sunt foarte conștient că n-au cum să iasă toate pentru că nu sunt Baba Vanga, dar multe trenduri le-am văzut dinainte, ok? Și ăsta e trendul pe care îl văd acum dinainte în ceea ce mă privește pe mine personal. Și mă poziționez după cum cred, ok? În momentul ăsta, da? Mă poziționez crezând și având o analiză destul de clară că la un moment dat tehnologia va câștiga în detrimentul Bitcoin pe următoarea perioadă. Că nu va fi imediat, vom vedea, cum nici Solana ar da rezultate imediat și a trecut un an. La fel și aici poate să treacă un an, dar în final vom vedea rezultatele care vor fi ele, ok? La nivel de probabilitate personală, o probabilitate destul de bună pentru că oamenii nu se așteaptă la o mutare de genul ăsta momentan, chiar dacă le zici ceva de genul ăsta, poate mulți sunt și hateri, că nu s-ar mai întâmpla și doar Bitcoin și doar Bitcoin. Ok, bun. Crezi că ajunge BTC în ciclul următor la 150.000? Absolut, da, absolut. Absolut va ajunge la 150.000 și mai mult de 150.000, dar după cum ziceam, poate să dureze mai mult. Având în vedere faptul că n-ai atins ciclul ăsta 150.000, din nou e un red flag pentru că ai atins mai puțin decât în ciclurile precedente. Ai diminishing returns în ceea ce privește un raliu. E foarte posibil din nou, odată ce sparge 126, să oprească la 140-150 și iară să stea un an, 2 în lateral. Și pe urmă să vedem 200.000. Probabil asta va fi direcția, de asta zic, Bitcoin nu cred că se va tranzacționa neapărat cum s-a tranzacționat în trecut, pentru că sunt prea multe lucruri schimbate la nivel de structură pentru a spune ok, se va tranzacționa la fel și ciclurile de 4 ani se vor desfășura la fel, cu bottom exact anul ăsta, top în 2028 și iarăși.
Voi sper să mă înșel și sper așa să fie, deoarece n-am. Cu poziția aia de Bitcoin pe mine m-ar avantaja. Dacă ciclul de 4 ani se repetă, nu e niciun fel de problemă, mergem mai departe și o să vând la 150.000, nu e niciun fel de problemă. Okay? Dar nu cred că o să fie chiar atât de ușor de data asta. Bun. Știu că ești Baba Vanga, nu mai minți, nu sunt Baba Vanga și v-am zis de 11 și 11.000 de ori, am anumite analize extrem de bune, am anumite poziționări, îmi pun banii întotdeauna pe lucrurile pe care le cred, unele poziții bune, unele poziții proaste, nu sunt ca cei de pe internet să vă spun că am avut dreptate, nu să zicem sar în aer dacă îmi spui că n-am avut dreptate, nu, dar n-am avut dreptate la unele chestii, la unele am avut dreptate, în final pe termen lung te interesează și pe mine personal mă interesează mai mult să fac bani decât să am eu dreptate. Adică nu, să am dreptate, asta e o chestie atât de puerilă. Pe zona de internet am avut dreptate, dar oamenii, și asta mi s-a confirmat, am avut mai multe discuții cu anumiți oameni la CryptoS, și zicea, mamă, ce dreptate, zic, păi, nu te uita la piețele financiare așa, pe dreptate, pe ăla, că toată lumea o dă în bară mai devreme sau mai târziu, știi ce zic? De la Warren Buffett, de la Michael Burry, de la Druckenmiller sau oricine ai tu, întotdeauna o să aibă o idee greșită la un moment dat în timp. Okay? Important e când greșești, că asta e foarte important și oamenii nu vă spun asta pentru că mulți zic că ei nu greșesc. Da, când greșești, e bine să diminuezi pierderea și asta e, să lași lucrurile să crească când ești long, adică să lași runners run, adică să lași piața să urce, iar în momentul când lucrurile nu merg bine, poate să tai anumite poziții mai devreme decât ar trebui sau să ai doar investiții mai puține procentual, cum am eu, în anumite chestii mai riscante. Okay? Bun. Deci asta poți să faci la nivel de a-ți dremui volatilitatea. Totul ține de volatilitate, cum reziști. Iar perioada asta din 2020 până în 2025 ne-a adus și lucruri bune la volatilitate, dar și lucruri proaste la volatilitate. Contează să poți să mergi cât de cât sau să te târăști până când lucrurile se vor mai echilibra. Că mereu se echilibrează după perioade de genul ăsta, dar durează. Faza e că odată ce îți vine volatilitatea asta e ca la un taur, știi? Dacă tu stai pe taur și vine volatilitatea, te aruncă la un moment dat și papa, la revedere. Nu mai faci investiții, ai pierdut toți banii pe futures, ai pierdut toți banii acolo și nu mai ți arde să o iei de la capăt din nou. Diferența între cineva care o reușește în piețele financiare pe termen lung și cineva nu e faptul că persoana respectivă nu renunță. E chestia asta și am văzut de multe ori la mulți investitori care au scos bani din piețele financiare. Nu renunță, vede ce a greșit, taie lucrurile pe care le-a greșit și merge mai departe. Okay? Că va dura probabil un an, că va dura 2, da, trebuie să ai și răbdare. Dar asta e, a nu renunța, a vedea ce ai făcut greșit, a o lua din nou încet, a-ți face din nou un plan, o direcție și a face din nou investiții. Că numai așa poți, dar de data asta să le faci un pic mai bine. Da, asta e o chestie. Majoritatea renunță, mai ales la primul hop. Când vine primul hop, bam, vine și îți dă, papa, la revedere. Clar că poți să renunți și la al 10-lea hop. Știi cum e și chestia asta la investiții, ești foarte aproape, sapi și la un moment dat te-ai săturat să sapi pentru că nu mai ai forță, nu mai ai energie, vine Trump, zice X, piața zice invers, știri bune, piața cumva te scoate din toată dinamica și înainte să dai de diamante, știi că era și meme-ul ăla, renunți și pleci. Și pe urmă diamantul era fix acolo. Și fix asta s-a întâmplat și în trecut, cei care au investit în acțiuni și în criptomonede. Dacă e cazurile de bear market în trecut, s-au fost dificile și pe acțiuni, 10 ani, 15 ani la un moment dat, dacă îți vine să crezi, noi le-am mai discutat aici, în care mulți investitori au renunțat să mai investească în aceste piețe financiare și pe urmă s-au trezit peste 6, 7, 8 ani de zile că au văzut pe internet că acțiunea sau S&P-ul face din nou all-time high după nu știu cât ceva timp, da? Ei nu mai erau acolo sau dacă erau, n-aveau suficient ca să poată să facă mulți bani în momentul în care S&P-ul a urcat, ok? În perioada aia. La fel și la cripto. Perioade foarte grele de bear market în zona de cripto. Dacă rămâi pe perioadele astea, vei lua și rezultatul. Dar nu e suficient să rămâi. E suficient să rămâi? Nu. Trebuie să-ți faci și un plan și o investiție pe toată durata asta de bear, ca apoi să poți să iei rezultatele. Și să le faci cu cap. Adică nu poți să bagi într-un altcoin 100% sau tot ce ai tu doar în altcoin speculative să te rogi. Poți numai dacă ai un risc mare. Atunci da, poți să bagi doar în 1, 2, 3, 5, 9, 100 de altcoin și până ziua, ok, urcă și facem și dregem. Dar dacă ai un plan și îți echilibrezi portofoliu, din punctul meu de vedere, o să reușești dacă supraviețuiești pe perioada asta și o să iei toate roadele și a cui o să fie
să zicem, vina, între ghilimele, că tu ai reușit, absolut a ta. Absolut a ta. Poate să vină să zică și Iisus de pe cer, să zică, băi, dacă rămâi în următorii 3 ani, în al 5-lea an o să faci suma de bani pe care ți-ai dorit-o. Ce? Poate să vină să zică oricine, nu contează. În momentul când te-ai ars și ai zis, băi, nu mai fac aia, nu mai investești, nu mai faci, pleci și îți vezi alte chestii. Bun. Deci poate să vină oricine, da? Să zică orice în momentele alea. Dar asta e diferența. Diferența e pentru cei care nu renunță, cei care nu pleacă, cei care își fac un plan și cei care continuă în momente grele. În momente grele se văd caracterele adevărate și este foarte important. În momentele bune toată lumea este acolo, toată lumea vrea să investească, prețurile cresc, toate se duc la ger. Pe urmă, 5 ani nimic. 5 ani nimic. Acolo se face diferența de cele mai multe ori, plus la plan, plus la așteptare, plus la timp și toate cele, cum ți le drămuiești și ce investiții faci, ok? Și investiția trebuie să o privești la modul în care tu vrei să faci o investiție pe termen lung, că toți au plecat cu ideea asta. Fac o investiție pe termen lung, mai uci pe ăla, fac investiție de pe 10 ani de acum încolo. De 10 ani de acum încolo nu mai mă ating și apoi dacă e ETH la 5.000 și pică la 1.000, nu mai vrei să mai investești. Păi cum? Nu era pe 10 ani? Acum nu mai e pe 10 ani, acum e doar pe 3, pe 2, nu mai mă interesează, o mai țin, o fac, o trec, cum zicea și Buffett, dacă iei o acțiune, da, trebuie să te pregătești ca ea să pice 50% și tu să o iubești în continuare, nu? Asta e. Așa e. Dacă nu o iubești în continuare, înseamnă că n-ai iubit-o deloc. E ca și o soție, sau nu știu, un soț, poate sunt doamne pe chat. Ca o soție, o iei, arată foarte bine, 90, 60, 90, bam, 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 în 3 ani de zile nu mai arată chiar așa, știi? Nu mai e 90, 60, 90, îți mai dă și o tigaie în cap la un moment dat, de asta, știi, adică îți mai aruncă și o farfurie, trebuie să o iubești și momentele alea dacă ai iubit-o atunci când era 90, 60, 90, știi ce zic? Bun. Da, live cu Daniel Niță sau Real cu City? O să terminăm probabil spre Real cu City. Ok, dar oricum nu știu dacă o să fie un meci atât de interesant cum a fost în trecut. Imediat intrăm și pe piețe aici. Hai să facem un overview rapid. Mai discutăm despre subiectele pe care voi vreți să le discutăm. Aveți butonul de like aici, ok? Deci îl puteți apăsa. Bam, butonul de like. Așa puteți susține canalul, contentul care este gratuit și eu încerc pe cât pot să vă aduc cele mai bune informații despre piețele financiare și am zis nu contează câți oameni se uită la aceste live-uri, n-a contat niciodată în ceea ce mă privește sau la vizualizări sau eu le fac pe astea indiferent, ok? Pentru că îmi plac și am o pasiune foarte mare pentru zona de investiții, pentru geopolitică venită din faptul că am studiat geopolitică la masterat. Pentru faptul că am studiat economie la facultatea de economie, am pasiunea asta în ceea ce privesc toate aceste zone și îmi place să le discut, îmi place să le discut cu voi, îmi place să ne poziționăm, mai ales mie îmi plac foarte tare perioadele astea de bear, semi-bear, nu poți să-i zici fully bear, e semi-bear, bear o să fie când se duce Bitcoin odată și atunci toată lumea zice că gata, bear market. Dar mai e până acolo. Sunt șanse ca Bitcoin să facă un bottom mai rapid dacă mai stă o lună de zile în lateral pe la 60.000, dar vorbim imediat că mergem la analiză tehnică. Da, astea sunt cele mai importante perioade și mie îmi plac cel mai tare, deoarece dacă reziști și ajungi la finalitate, înseamnă că n-a fost noroc. Înseamnă că n-a fost noroc. În final, n-a fost noroc. Că scoatem bani din piețele financiare. În niciun caz. Bun. Sunt din 2017 și învăț în fiecare ciclu ceva. Asta e important. Mereu înveți și rămâi cu anumite sechele de fiecare dată, dar și cu lucruri bune. Rămâi și cu sechele și ele vor merge cu tine o perioadă de timp, ok? Că așa se întâmplă, piața financiară te pune la încercare pe tine. Că asta faci, te pune la încercare pe tine și psihologia ta pe care o ai. Asta face piața financiară și investițiile în piețele financiare. Dacă poți să reziști și ești puternic, îți dă rezultatul mai departe și faci bani. Dacă nu poți să reziști, nu poți, da? Îți lași și niște sechele, să zicem, pe drum, chestii, experiențe plăcute, neplăcute, dar și viața, știi? Investiția e și ca viața de multe ori. Nu e doar plăcută, în niciun caz. Și dacă nu-ți place și când e neplăcută, trebuie să-ți placă procesul, ok? Trebuie să-ți placă procesul. Nu trebuie să-ți placă doar să investești ca să faci profit. Trebuie să-ți placă procesul overall. Și asta vreau să luați după live-urile astea. Băi, să-ți placă procesul de a investi. Procesul de a tranzacționa. Procesul de a investi. Trebuie să-ți placă și partea pozitivă
când faci bani, dar și partea negativă când nu faci bani. Trebuie să-ți placă procesul overall și dacă procesul îți place, vei ajunge la un final pozitiv în final. Okay? Asta este un adevăr. Dacă nu-ți place procesul sau îți place doar când piața crește, n-ai cum, e imposibil. E foarte imposibil să poți să scoți ceva din piețele financiare dacă procesul îți place doar când merge în favoarea ta. Hai să nu zic că crește, poate un short. Dar nu poate să-ți placă doar când merge în favoarea ta. Procesul, experiența, băi, bucură-te, la fel ca în viață. Experiență plăcută, experiență mai neplăcută, treci pe ele, înveți, te ridici, pierzi, câștigi. Te ridici încă o dată și în final poate câștigi mai mult și ai o împlinire mai mare decât ai avea dacă bagi acum 100.000 în ETH și se duce la 1.000.000. Dacă ai avea 100.000, uite, să ți-o zic și pe asta. Dacă ai avea 100.000 să investești acum și nu ți-ar păsa de ei să duce la 1.000.000, nu ți-ar păsa nici dacă s-ar duce la 1.000.000. Okay? Odată ce ai bani, privești banii diferit și privești lumea diferit în momentul când ai bani. În momentul când ai bani, vrei să ajungi la bani. Zic, mamă, să ajung la bani. Dar în momentul în care vezi că îți merge și faci bani, cumva vezi banii doar ca un instrument pe care poți să-l folosești pentru anumite chestii din economie, nu știu, din jurul tău. Da, îi privești ca niște bancnote dacă ajungi să faci bani la un moment dat sau ca niște hârtii. Dar asta experimentezi în momentul ăla. Până să ajungi acolo, îi privești, mamă, cât de tare ar fi să am bani. Dacă aș avea 100.000, dacă aș avea 1.000.000, dacă aș avea 10, cât de tare. Ajungi acolo și pe urmă zici, stai că acum, trecând pe toate experiențele astea, am ajuns să văd, ok, 100.000, 1.000.000, 10, whatever, unde vrei tu să te oprești, dar nu o să fie ceva care o să-ți dea pe termen lung o finalitate, o împlinire, în niciun caz, okay? Ție personal. Că poate să-ți dea pe moment, absolut, da, nu o să țină, în niciun caz nu o să țină dacă tu, să zicem, nu iei lucrurile cum iei și viața, adică la nivel de experiență și la nivel de proces. Dacă nu iei totul la nivel de proces, nu să zică placă procesul mai departe. Odată cu bani mai mulți vin și probleme mai multe și procesul din nou devine un pic mai dificil după, ok? Bun. Dar asta e. Era și zicala aia, mulți care n-au bani vor să ajungă să facă bani și mulți care au bani vor să ajungă la fericire. Bun, mai departe. Hai să vedem aici. Total market cap 2,4 pe urcare astăzi un pic. Dacă mai aveți subiecte le puteți lăsa pe chat. Ce am pierdut? Momentan nu cred că ai pierdut mare lucru, deoarece dacă te interesează doar piețele financiare, acum intrăm pe ele. Volumele sunt în scădere aici, ceea ce e un mic red flag. Ieri arăta destul de bine, pentru că erau cu volumele în urcare, piețele în urcare. Astăzi cumva piețele un pic stagnează, în neutre, cu ceva căderi pe volume aici, iar mâine este joi. Și știm foarte bine că joia, de cele mai multe ori, piața de cripto are șansele cele mai mari să corecteze exact. Altcoin market cap-ul 0,17, dominanța BTC-ului flat și dominanța ETH-ului un pic în urcare. De cele mai multe ori, când dominanța ETH-ului este în urcare și dominanța BTC în cădere, vine o corecție în următoarele zile în ceea ce privește cripto. Dar discutăm imediat unde s-ar putea opri dacă mâine am putea vedea o corecție. 70.571 rămâne în continuare base case-ul meu personal, chiar dacă corectăm mâine, să vedem 7678 aici pentru Bitcoin. Când? În momentul în care Trump va opri războiul, când se poate întâmpla asta spre final de lună. Spre final de lună, o săptămână 2-3, probabil 2-3, undeva între 20 și 30 martie. Putem vedea asta. Dar când se oprește războiul, cel mai probabil Bitcoin va testa zona respectivă. Va fi una pe care o va menține, asta rămâne de văzut. Probabil va rejecta 76, 78 zona respectivă. Ethereum la fel. Cazul de bază pentru Ethereum 2250 prima dată și apoi 2400-2500 rămâne relevant aici. De ce? La știri negative n-am mai corectat. Ok, deci la știri negative de obicei vedeam o corecție mare. Acum n-a mai fost corecția asta nici la Bitcoin, nici la ETH. Iar în trecut pe știri pozitive nu mai pompa, ok, am picat, acum pe știri negative nu mai corectează, probabil vom pompa. Adică aia e probabilitatea. Și merg cu ea. BNB 651, XRP 139, Solana 87, Tron 029, Dogecoin 009, Cardano 026, Hyperliquid 36 de dolari pentru Hyperliquid aici în continuare. Asta va rupe. Normal n-am făcut nicio mișcare aici la Hyperliquid, vă zic desigur de îndată ce fac vreo mișcare în materie de Hyperliquid. Momentan nu vrea deloc să corecteze, îl țin ăștia îl pompează, de-l nebunesc aici, dar când piața probabil se va echilibra, Hyperliquid ar putea avea aceeași reacție
reacție pe care a avut-o Solana din trecut. Adică Solana știm foarte bine că a fost la $20, s-a dus la 200. E foarte posibil să ai aceeași reacție și de la Hyperliquid, având în vedere că n-a avut un ciclu complet cum a avut Solana, care s-a dus la $200-300. Ok, deci Hyperliquid clar e unul pe ciclul ăsta care ai vrea să-l ai în privire, poate să-ți construiești o poziție ușor în Hyperliquid. Ce o să fac eu cel mai probabil, o să-mi vând o mică parte din BNB pentru Hyperliquid, okay, ca să-l bag în portofoliu de bază. Bun, dacă ne dăm aici frică în continuare, cel mai bun moment în care nimeni nu mai este interesat, toată lumea înjură, toată lumea pleacă, toată lumea e negativă, aici vrei să fii, adică aici vrei să fii foarte atent în regiunile astea, când nimic nu mișcă, când totul este boring, când oamenii nu sunt interesați, ok? Când majoritatea nu este interesată. Aici vrei să fii, să-ți faci business-ul tău, stai deja de 3 luni în zona asta, deci mai mult chiar, din octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie, 4-5 luni de zile ești în zona de frică, deci ești într-o zonă bună. Asta nu-ți confirmă ție neapărat că prețurile vor avea un bottom final aici în regiunea asta, dar cumva nu cumperi la hype-ul din zonele astea de aici. Nu cumperi ETH la 5.000, 4.800. Unde a fost 4950. Nu cumperi Solana la 200, știi? Adică nu cumperi SUI la 4, adică e 1 momentan sau un pic sub 1 în regiunea respectivă. E o perioadă bună în care vrei să fii atent la cripto, deoarece nimeni nu prea mai e atent în perioadele astea. 2 secunde. Bun, mai departe. Asta pe cripto, da? Asta pe cripto. Avem Morpho aici care trebuie ținut sub radar, doar ce graficul dacă arată ceva bine e Morpho și cu acest Hyperliquid aici, foarte, foarte interesant de ținut pe radar. S&P-ul un pic pe roșu azi, 6761, vedem Nasdaq cu minus 0,17, neutru, în timp ce cripto e un pic pe verde. E un semnal aici că acțiunile nu se țin atât de bine, iar criptomonedele din nou stau bine și asta ai vrea să vezi dacă S&P-ul ar continua corecția, de exemplu, pe la 6.000, iar Bitcoin s-ar duce înapoi la 60.000 și ar ține regiunea respectivă, ar fi un macro semnal aici în ceea ce privește un top mai major pe cripto, similar cum ai avut în aprilie 2025, ok? Deci ar fi un semnal mare dacă de aici S&P-ul corectează puternic spre 6.000, iar Bitcoin rezistă la 60.000. Ce ți-ar da asta? Ți-ar da cumva o rebalansare a Bitcoin în paritate cu Nasdaq și cu S&P 500. De ce? Până acum S&P 500 și Nasdaq a mers mult mai bine decât Bitcoin. De atunci, din octombrie, da? De când s-a întâmplat Black Swan-ul ăla, astea au făcut all-time high, Bitcoin nu. Dacă Bitcoin n-avea acea problemă, probabil se ducea după S&P și după Nasdaq. Dar din nou, s-a întâmplat, nu e niciun fel de problemă, am corectat. Acum, ideea era dacă și bursa vine și se intersectează cu Bitcoin la un moment dat. Momentan încă nu, adică n-ai o performanță prea mare de la Bitcoin, cu toate că în ultima perioadă a stat un pic mai bine decât bursa, nu e suficient. Vrei să vezi asta măcar până la final de lună și atunci putem trage concluzia că da, avem aici o mică rotație din zona asta de acțiuni, poate spre zona de cripto, sau zona de cripto face un bottom în timp ce bursa mai corectează până când și ea găsește un bottom până în mai. Bun, volatilitatea în scădere, nu ești momentan într-un nivel macro de acumulare. Dacă te uiți, frica ești la 28, ești sub un 30 aici, adică poți să te gândești, ok, e frică, da, dar vrei să o acumulezi mereu cu VIX-ul. VIX-ul care la o acumulare bună vrei să mențină măcar 30, iar măcar zic 30, dar 35-40 regiunea în care e frică mare și atunci ai vrea să te gândești la acumulare. Deci buy the dip acțiuni. Nu, din punctul meu de vedere și la ce dețin eu, nu am momentan buy the dip acțiuni. Dacă volatilitatea se duce la 35-40 și frica se îndreaptă spre 20, doar atunci buy the dip acțiuni. Okay, în cazul meu. În cazul vostru, poate dacă nu aveți acțiuni și vreți să le dețineți, un VIX la peste 30 și o frică sub 30 ar putea să fie suficient pentru a începe o poziționare pe anumite acțiuni. Imediat discutăm despre ele. Hype-ul voiam la 20, dar nu s-a dus. Da, a fost 20.7 și eu îl voiam sub 20 dacă mai ții minte, dar în zona aia am văzut că era foarte, foarte apărată de tauri.
TLT-ul corectează, înseamnă că bondurile urcă, nu știm de ce, probabil de frica acestui petrol care urcă și a inflației. Inflația a venit la același nivel, după cum se poate vedea, nu avem nici creștere, nici scădere, stagnantă, 2,4-2,5. De ce n-am văzut un impact asupra prețului, asupra inflației, numărului inflației? Pentru că momentan ai raportat pentru luna trecută, adică pentru februarie. Deci nu aveai ce să vezi aici în mare parte, poți să vezi în luna asta, martie, adică poți să vezi pe raportarea viitoare din aprilie, atunci da, ai putea să vezi o reacție aici. Unemployment rate-ul îl vedem la 4,3, la 4,4, a urcat de la 4,3 și în FP am văzut piața muncii, ok, va tăia Fed-ul? Nu va tăia, având în vedere totuși că da, piața muncii suferă, dar inflația cumva stagnantă, probabil nu va tăia și Jerome Powell nu-și va asuma acest lucru. Vom avea FOMC-ul săptămâna viitoare pe 18, vă aștept pe toți, va fi un live probabil mai animat, iar ora va fi probabil 20:00, ca să știți de acum, o să schimbăm și noi aici, doar ce s-a decalat un pic. Bun, în zona de frică pe acțiuni și cam așa arată. Hai să intrăm individual, să vedem ce se întâmplă aici și apoi ajungem și la știri, avem multe de discutat și pe zona de știri. Închidem și bursa americană imediat, la ora 9, ora Olandei, 10, ora României se va închide imediat. Și analizăm. Dacă ne uităm pe cripto, așa un overview, ne uităm prima dată pe 24 de ore, să vedem ce stă bine. Hype destul de clar aici și pe 7 zile și pe 30 ne vom uita imediat. Stă foarte bine și ăsta e un semnal în sine. În momentele astea când piața corectează, vrei să te uiți la ce rezistă bine, iar Hype e una dintre ele. Clar că ETH și asta decent, o vedem la 2072, dar nu atât de bine ca Hype. Ok, Hype a avut o creștere mai mare, mai bună. Fetch-ul 4,74, slab, până când urcă peste 20 de cenți, nu s-a ținut excelent. Peng-ul s-a ținut binișor, vedem că a ținut regiunea de 0,05 destul de bine și acum e la 0,071. Au și livrat jocul, cei de la Peng-ul, deja nu prea mai livrează nimeni nimic pe perioadele astea, deci e destul de bine că merg mai departe cu roadmap-ul, iar retail vor aduce destul de puternic în zona de cripto în viitor, mai ales cu jocul ăla vor aduce din partea de Gen Z și toți ceilalți. Ok? Iar ăsta e un play în momentul când piața va reveni pe bull, ăsta e un play bun, adică un play la care vrei să te uiți în mare parte. Suiu, din nou sub $1, dacă îți place, asta e regiunea, vă ziceam de când era pe la 3-4 și am vândut poziție vreo 30% din Sui, vă ziceam sub $1 ar fi zona relevantă dacă ai răbdare, a venit sub $1, aici sub $1 poți să ai putea începe dacă vrei să acumulezi Sui. Aici, și ăsta e planul tău, să faci un DCA sub $1. Cred că ăsta se va tranzacționa mai sus și va face parte din zona aia de utility? Absolut. Absolut. Și Sui va face parte din zona de utility. Pengu, nu știu neapărat dacă zona de utility pe care o are Sui nu, că e pe altă zonă, dar asta va face parte din utility memes, ok, care vor rămâne relevante. Ce mai vedem pe aici? Deci Hype clar va rămâne aici cu Sui, 0O, layer 0 și ăsta e un interesant doar ce nu și-a făcut un ciclu complex și are ceva utilitate. Sei din nou slab, nu m-aș concentra pe Sei, am zis, între Sei și Sui am ales Sui și în continuare nu regret și alege în continuare Sui aici. Avele, am poziția de sub 100 pe la $80, o țin, n-am nimic cu ea, cred că și ăsta va fi un play bun pe zona de utility. Problema Ave pe la tokenomics. Arbitrum, nici aici nu mișc nimic, chiar o să mai acumulez, cred că și ăsta își va reveni pe layer 2. Layer 2-urile nu cred că vor muri ușor, absolut deloc, și cred că vor avea o revenire. Ce mai vedem pe aici relevant? Uniswap, din nou și ăsta poate să fie un play decent pe zona de utility, cu toate că n-am Uniswap și nu știu dacă o să iau neapărat pentru că am Aave. Render, mai am ceva render în portofoliu de risc, a fost în bază o perioadă lungă, am și vândut pe la $9, $10. Da, e și picat din portofoliu de bază render, dar nu vând, deoarece cred că și ăsta pe utility stă bine, împreună cu Ondo, împreună cu Link, adică trifecta, o vedem aici, render, Ondo, Link, da? 25 de cenți pentru Ondo, sub 20 de cenți putea să fie interesant, 10-20 pentru Ondo, iar Link-ul sub 10, acumulare macro pentru Chainlink dacă ai încredere în Link. Eu am, nu știu care e prețul mediu, trebuie să mă uit să văd la Chainlink, probabil spre, nu știu, 12, 11, 12, deci nu stau chiar atât de rău, o să mai adaug la poziția Link. BNB-ul, clar, utility destul de bun pentru BNB atât timp cât rămâne relevant Binance și e în continuare foarte relevant, dar nici nu poate să aibă pe termen lung 70% din piață cum are acum, dar va migra, desigur, BNB-ul și se va transforma. Asta e partea frumoasă la aceste monede cu capital în spate, că pot migra în diferite ecosisteme și în diferite zone și pot rămâne foarte relevante.
Asterul nu-l văd pe aici, dar clar, un play interesant, uite, la 70 de cenți, stablecoin, nimic aici relevant de la el, 70 de cenți, ăsta din nou sub $1 la nivel de acumulare, un pic mai risky față de Hyperliquid, dar dacă vrei să diminuezi riscul din Hyperliquid, Asterul ar fi pe locul 2 pentru acumulare. Deci da, asta ar fi să zicem zona de utility, sunt sigur că am mai uitat câteva pe aici, dacă nu le-am văzut pe toate, dar astea, Solana, desigur, Solana dacă se duce sub 50 din nou, asta cred că va face all-time high la un moment dat, dar cred că va dura 2-3 ani, cel mai probabil, mai ales dacă pică sub 50, dar cred că va face. Sui cred că va face mai devreme și va mânca Sui aici probabil din Solana în viitor. De asta cred că Solana va lua un pic mai mult să facă all-time high. De ce? A fost performanta bună pe ciclul ăsta față de ETH, de exemplu. A performat mult mai rapid, mult mai bine pe ciclul ăsta. Sui a avut o reacție bună, dar în continuare market cap mai mic decât Solana, deci ar putea avea o reacție mai bună. Am și Solana, am și Sui, le am pe amândouă în momentul de față, nu vreau să le vând în niciun caz, o să aduc și Hyperliquid în portofoliu, am și BNB, care mi-a ținut foarte bine portofoliu împreună cu Sui, împreună cu ETH și împreună cu Solana și cu Aave, deci pe astea care au performat bine nu o să le scot în niciun caz din portofoliu de bază. Link am adăugat aici, deci utility. Merg pe utility în perioada viitoare, full utility. Clar că și Bitcoin va rămâne relevant. Bun. Aave la Tokenomics, da, cu fundația care tot vinde și cu manevrele pe care le face fondatorul nu-mi plac atât de mult la Aave, dar nu stă atât de rău pe Tokenomics, ai dreptate. Nu stă chiar atât de rău pe Tokenomics, altele sunt mult mai rele decât Aave. Bun, Piu, vedem pe 7 zile Piu va avea asta ceva relevanță foarte improbabil, dar într-un bull va pompa, pentru că toată lumea știe de Pi, nu? Va rămâne acolo, utility meme, probabil acest Pi. Bun, pe 7 zile, e important să vedem pe 7 zile, uite, OKB-ul aici, dacă vrei să pariezi pe un exchange în afară de BNB, poate ar fi OKB, aici care s-a ținut destul de bine pe perioadele astea și tokenul a stat binișor, dar clar că volatilitate mai mare decât BNB-ul aici. Tao, din nou pe AI, Tao, aș vrea să-l aduc și pe ăsta dacă pică sub 100 în portofoliu, pentru că Fetch a fost o dezamăgire pentru mine personal aici, n-am un preț atât de mare pentru Fetch, nu știu, trebuie să mă uit, e sub 50 de cenți cel mai probabil, dar a fost o dezamăgire aici, probabil dacă Fetch se întoarce pe la 40-50, voi mai face diversificare în Tao, probabil din poziția de Fetch. Okay. Bun, ce mai vedem aici relevant? Uniswap, am zis, Arbitrum 463, Just nu pot să-l iau în serios, Suyu un pic pe verde, pe 7 zile Ethereum slab, are de recuperat. Aici la fel și Bitcoin, uite, la fel și Solana de recuperat. Vedem pe 30 de zile cum stă treaba. Pe 30 de zile Morpho, Morpho ăsta, printre cele mai bune grafice momentan, împreună cu Hyperliquid, dar la Morpho arată un pic mai bine. Am văzut că, nu știu, cred că fondul lui BlackRock, ceva, on top of Morpho, văzusem ceva știri în legătură cu Morpho, dar, din nou, bine aici. De luat în seamă, clar, l-am adăugat și pe asta. Pengu, pe 30 de zile pe verde, Stable, Piu, Hype-ul, BNB-ul, pe verde. Astea care vor performa bine acum, vor performa bine și în viitor. Uniswap-ul, Render-ul, ok, Tao, aici destul de bine. Cele care vor performa mai slab, uite, Ethena cred că va mai avea o reacție bună, gen înapoi peste $1, absolut da, în probabilitate foarte bună. Dar momentan cum a reacționat acum, nu-mi place atât de tare, că e reacția pe care a avut-o acum. Dacă revine pe profit, să văd, oricum e în portofoliu de risc, să văd dacă mai țin toată poziția pe Ethena. Cred că da, pentru că nu mă deranjează atât de tare, pentru că e în portofoliu de risc, ok. Bun, dar și Ethena, probabil aici la nivel de utility, va sta bine, va sta destul de bine. Bun, hai să mergem și la acțiuni să vedem. FET, dezamăgire. Dezamăgire pentru că FET-ul promitea multe, iar a făcut puține, ok? Hai să vedem la acțiuni. Aveți danielniță.ro, intrați danielniță.ro, pentru că aici aveți cam tot ce aveți nevoie în mare parte. O să fie și mai multe lucruri pe care o să le vedeți aici în viitor. danielniță.ro, face și cont, ok, pe danielniță.ro, pentru că la acțiuni, de exemplu, nu aveți acces. Să facem așa, o să dăm refresh aici.
La acțiuni nu aveți acces dacă nu vă faceți cont, ok? La secțiunea asta de acțiuni de aici. Bun, hai să ne uităm un pic să vedem ce se întâmplă. Avem Nvidia un pic pe verde și zona de semiconductori un pic pe verde aici. Avem Micronul, avem AMD-ul, avem Intel-ul pe verde chiar destul de bine. Nvidia flat, un pic neutră. Erau știri că iranienii vor să atrage, nu știu, ceva centre a acestor mari companii, cum ar fi Nvidia, cum ar fi Microsoft, cum ar fi Palantir, de prin Dubai și de prin alte zone. Multe știri, o să le analizăm imediat, dar nu știu câte dintre ele sunt mega super relevant. Amazon 0.62, în continuare Amazonul e un play al meu, acolo lângă ETH pe următoarea zonă de ciclicitate în zona superioară, deoarece ăsta a performat prost. De ce? La nivel de CAPEX, am mai explicat, au făcut foarte multe achiziții și au băgat foarte mulți bani în zona de AI, care probabil va da rezultat într-un an, 2 și asta probabil va performa foarte bine, gen 500 plus, la un moment dat poate chiar mai sus de atât Amazon. Dar relevant pentru construirea unei poziții macro ar fi sub 200, ar fi bun 150-200 la construirea unei poziții macro pentru Amazon aici, ok? Ceea ce o să și fac ușor, dacă se duce sub 200. Oracle-ul v-am mai zis, era deșurtata cu ceva timp, vă ziceam acum probabil va urca, ceea ce pare că urcă, iar software-ul urcă, Bitcoin verde, cumva din nou e o mică corelare acolo între zona de software și zona de crypto, mai ales zona de utility aici, pare că noua zonă instituțională care pariază acum pe zona de ETF pun în același coș zona de crypto cu zona de software momentan, după cum se poate vedea. PLTR-ul 151, vă ziceam zona de 155 pentru amatorii de short, destul de relevantă, PLTR-ul aici, deci stă în continuare foarte bine că ajută foarte mult Statele Unite, Guvernul Statelor Unite pe acest război. Tesla 407, cred că și asta în momentul când războiul se va opri, va avea o reacție pozitivă și vom vedea la un moment dat un all-time high, e într-o macro reacumulare, nu cred că se va opri aici să facă un bear market, ci în prima fază cred că va face all-time high și de-abia apoi. Iar la Tesla vreau din nou să vând în profit. Vă reamintesc că am o singură acțiune care este pe minus, iar aceea este NIO cu un preț mediu $7, parcă 9, nu știu, trebuie să mă uit în portofoliu de acțiuni. Bun. Dar Tesla aș vrea să vând mai sus. Bun, Google 0,39, Meta 0,09, Netflix undeva la minus 2% pentru Netflix aici, ăsta mare de picat, nu știu, cred că mai jos pentru construirea pe Netflix. Netflix-ul nu cred că va muri deloc, iar Amazonul știm foarte bine că au și streaming service, deci Amazon e one company for all, dacă e să o luăm așa, ceea ce vrea să facă acum Elon Musk cu X-ul. Dacă ne uităm la Amazon, deoarece au și ei, nu? Amazon Prime, iar Netflix-ul e un concurent aici direct. Iar meciurile de fotbal în viitor le vei vedea, oricum sunt deja pe Amazon. Uite, de exemplu în Olanda eu mă uit la Premier League, unele meciuri sunt pe Amazon Prime, dacă nu știați. Iar în viitor veți vedea și pe Netflix, veți vedea numai pay-per-view-uri în viitor, adică trebuie să plătești ca să vezi anumite evenimente sportive, nu mai e cum e acum, dai un cablu gata și 25 de lei, 50 de lei și vezi toate meciurile. Nu o să mai fie așa în viitor, ci o să ai aceste platforme care o să acapareze toată zona asta, ok? Și atunci, da, revenue-ul lor o să fie din ce în ce mai mare, plus că Amazon e băgat și în inteligența artificială și în zona de curierat și ați văzut, platformă online, shop online, au tot în one. Asta când va crește, va avea o explozie destul de mare la un moment dat Amazon. Deci e un play al meu personal, dar momentan nu dețin. Aș vrea sub 200. Bun. Trump, ce zice Trump? Zice ceva Trump? Dacă zice ceva, mă uit. Are vreo conferință de presă sau? Nu știu. President Trump prepares to invoke Cold War era powers. Ce? Ok. Powers to boost oil production of the Southern California coast. Ok, deci vrea să drill baby drill. Drill baby drill. Vezi, de asta prețul petrolului, cum vă ziceam în video ăsta pe care nu știu dacă v-a dat YouTube o notificare, vi-l arăt imediat. Nu o să țină prea mult peste 100 pentru că nu o să-l lase să țină peste 100, ok. Și mă refer la video ăsta. Dacă sunteți privitori noi, aveți butonul de subscribe aici. Toate linkurile le aveți în descriere, dar ăsta, cu vine recesiunea petrolului de la 100, dacă nu l-ați văzut, îl aveți aici, da, în secțiunea asta de videouri. Bun, mergem mai departe.
Mergem mai departe. Deci Amazonul, da, play destul de macro pentru Amazon și aș acumula sub 200 cât pot. La fel ca ETH sub 2000. Tesla, am zis de ea, partea de energie în continuare stă bine. După ce am avut un dip, după ce am văzut că s-a mai potolit petrolul, acum toată zona asta de energie, vă ziceam oricum să fiți atentă pe Exxon Mobil și pe Chevron, pentru că ați văzut, drill baby drill, cine face drill baby drill? Păi băieții ăștia de aici fac drill baby drill. Din California, de unde vă atram. Deci, e un pariu bun aici, pe zona asta de energie în perioada viitoare. Anul ăsta, anul viitor. Bun, la nivel de IBM, Salesforce stau mai slab. Uite, Uber, și ăsta ar putea să fie un play interesant dacă se duce sub 50, acest Uber aici, un pic mai speculativ, ce e drept. Ce e drept. Bun. Mergem mai departe, la calendarul economic nu sunt mari lucruri de văzut aici, dacă ne uităm pe calendarul economic, avem inflația core, am văzut-o 2,5, aveți tot, cum am zis, all in one și calendarul de raportări, îl găsiți și pe el aici, da? Putem să vedem Oracle. Oracle a fost pe 9, a raportat destul de bine. Ce am mai văzut aici? Uite, Oracle a raportat 1,28, 17, a bătut de asta și urcă momentan. Aici ce avem astăzi? Adobe, vom vedea ce se întâmplă la Adobe și cam atât. Am zis ceva că UiPath-ul ar mai putea fi azi. Bun, deci avem și calendarul economic și calendarul de raportări aici, mai e PC-ul vineri, în rest nu prea mai vedem mare lucru aici, nu cred că vom vedea la PC mic. Nu cred că focusul este pe partea asta economică săptămâna asta, ci v-am zis care este play-ul pe care vi l-am reliefat absolut gratuit și aici, în pulsul pieței, Weekly Brief, varianta free, o găsiți și aici. Da, dacă mergeți la update, găsiți în fiecare luni. Dați seama că fac eforturi de fiecare dată să vă aduc cea mai bună informație gratuit, după cum o vedeți. Ok, dar vă ziceam, săptămâna asta despre CPI, despre conflict și shorta petrolul. Eu vreau să fiu simplu, risc mic, confirmări fără orgoliu, bla bla. Bun, n-am shortat petrolul din păcate, cu toate că am făcut un video de patron vineri, ziceam, țineți ochii pe 104-110 regiunea respectivă. Unde aș fi vrut să shortez pe petrolul, avem o poziție pe BitGet și pe BingX, alea două pentru shortat petrol, dar aveți desigur și Hyperliquid, puteți folosi și Hyperliquid pentru dacă vreți să dați long short la petrol, și mai aveți și eToro pe care le aveți în descriere, deci acolo. Dacă era mutarea luni, eram pe fază, am fost offline undeva până luni, nu știu, pe la prânz, din păcate, și n-am poziționat nimic la petrol, dar nu e ce fel de problemă, imediat vă discutăm dacă mai vreau să mai intru în vreo poziție pe petrol, ok? Dar găsiți acest weekly brief în fiecare luni, vi-l fac aici, e unul destul de bun, deoarece la o citire mică de vreo 5 minute puteți să vă uitați ce e interesant, care sunt play-urile aici, ok? Pe săptămâna respectivă, cum ar fi long equity, short petrol, long crypto. Ceea ce un play destul de bun aici, ok? Se poate vedea. Pentru săptămânii CPI-ul am văzut flow-urile bune și o să ne uităm și la flow-uri imediat. Bun, deci găsiți asta aici în secțiunea de dashboard. Nu numai asta, puteți să vă faceți și portofoliu și multe alte lucruri. Aici la stoc și la criptomonede. O să implementăm și mai multe chestii aici în secțiunea de portofoliu. Aveți zona de oferte, o aveți și în descriere, aveți NordVPN-ul pe care eu îl folosesc de o lungă perioadă și îmi place, mai ales să-l folosesc și în Olanda, că nu am nevoie să intru pe ceva site-uri românești. Aveți aici Patreon, aveți content exclusiv pe Patreon, portofolii, tot, update-uri zilnice, tot găsiți acolo și aveți și reducere de 50%, cred că până mâine, poimine, ceva de genul ăsta, ok? Ledger, Trezor, Bybit-ul aveți în descriere, plus promoție destul de bună la Bybit, dacă vă înregistrați aici pe Bybit și depuneți 100, puteți câștiga un iPhone 17, încă mai e probabil o săptămână, două această promoție. Dar o găsiți aici în descriere, imediat vă pun și vouă pe chat, ok? Ca să o vedeți. Și trebuie să vă registrați pe un link după. Okay? După ce vă faceți contul, depuneți, trebuie să vă registrați pe un link, imediat vă arăt. Deci asta este campania, o puteți găsi aici, vă las linkul. Iar apoi, pentru a vă înscrie, dați click pe Patreon pe acest link, imediat vi-l arăt. Și aici în Patreon o să găsiți acest form. Hai că vi-l pun aici pe chat, acest form. Okay.
ca să-l aveți. Bam, aici, dar vă pun și tot postul de pe Patreon. Bam. Cum ziceam, aveți 50% reducere în Patreon. Bun, vi-l pun și pe ăsta ca să vedeți toată promoția. Mi se pare o promoție foarte bună, vor fi probabil 40 de persoane. La fel ca la cea de la BitGet, același lucru. VPN v-am zis, acțiunii Toro aici, v-am zis, mai aveți și pe BitGet BingX dacă vreți să shortați petrolul, dar din nou aveți grijă. Shortul meu pe petrol era cu 1x leverage, în niciun caz mai mult de atât, era ideea de construire a poziție peste $100. Păcat că n-a stat mai mult peste $100, era incredibil de bine doar ce aș fi construit o poziție acolo. Dacă se va întoarce peste $100 petrolul, voi construi o poziție peste 100, da. Până unde? Până 150, adică nu o să iau un singur short, ci o să construiesc poziția până în 150. În caz că vedem ceva escaladare acolo. Imediat ajungem și la prețul petrolului, ok? Bun. Deci ne întoarcem, aveți aici în dashboard, plus aveți și prețul petrolului, l-am adăugat și pe ăsta în dashboard, îl puteți găsi aici, da? Lângă S&P, Dow Jones, așa, aveți și prețul petrolului US Oil, care momentan urcă 87,73, îl găsiți și pe ăsta aici. Și aveți tot într-un singur view, nu trebuie să mai folosiți 15.000 de website-uri anonime, le găsiți pe toate aici și ce vă interesează vă puteți pune, desigur, la favorite, cum am și eu după ce vă faceți cont, vă puteți pune la favorite aici sau să vă uitați la utilities sau la ce vreți să vă uite. Vă uitați doar la ce vă interesează. O să adăugăm și să vă puteți pune notificări pe anumite acțiuni, să puteți pune notificare pe VIX, pe toate astea urmează, dar și la cripto puteți face același lucru. Okay? Îți face același lucru. Pe zonele astea de berg creștem infrastructura, țineți cont că am lucrat întotdeauna la o infrastructură mai macro a zonei de investiții și lucrez în continuare la ea și încerc să o stabilizez cât de cât. Am pus umărul destul de puternic la stabilizarea ei pe România, dar vrem ca pe următoarea zonă de urcare să fim mult mai pregătiți din multe puncte de vedere în ceea ce înseamnă piețele financiare și asta înseamnă infrastructură, dar infrastructura și ea costă bani, ok? Și o fac pe banii mei. Bun. Mai departe, dar și cu ajutorul vostru, desigur, dacă susțineți canalul prin membership-uri sau dacă vă abonați la Patreon sau dacă la toate chestiile astea, încerc să bag cât mai mult înapoi. Bun. Da, ziceam și la criptomonede, vă puteți pune favorite aici, după cum vedeți și vă puteți uita doar la ce vă interesează în mare parte. Aveți și toate știrile în timp real aici și pe cripto aici. Și le mulțumesc că au dat acces pentru a putea pune știrile de la ei, care nu prea am mai văzut așa ceva. Adică dacă vreți ceva similar ca Bloomberg, din nou infrastructură, care ține de infrastructură în general, puteți dați follow la cripto aici. Aveți știri în timp aproape real, câteodată chiar mai rapide decât pe Bloomberg sau de pe alte site-uri. Le găsiți aici, ok, pe cripto aici și puteți da follow și le vom lua și noi la rând să vedem ce se întâmplă aici, de la ce s-a întâmplat în România, inflație, Nicușor Dan, toate cele, dar le găsiți și aici, după cum vedeți, curg în zona superioară, adică dacă intrați pe site, bam, puteți să vedeți o știre aici imediat în timp real și cam așa apar în secțiunea asta, după cum le puteți vedea pe site una câte una și le puteți observa și le puteți vedea. Zic eu că infrastructura crește pe zona de cripto, dar și pe zona de educație, dar și pe toate zonele. Cred că vom fi mult mai pregătiți pe următoarea parte a piețelor financiare. De ce? Pentru că se maturizează, ok? Și odată cu maturizarea ei trebuie să ne maturizăm și noi. Bun. Aveți și blogul aici, consultanță, poți să înveți, ai tot aici, la învață o să fie adăugate și mai multe materiale când am eu timp. Din păcate sunt unul singur aici și încerc să fac cât mai multe lucruri de unul singur și de-aia apreciez și ajutorul vostru de fiecare dată, pentru că încerc să fac cât de mult pot pentru a crește, ca oamenii să poată să fie mult mai educați, să ia decizii mai bune, să fie mult mai interesați de zona de investiții. Încerc cât pot. Okay? Bun. Deci aveți toate astea aici, în mod gratuit puteți intra și le puteți accesa și puteți să învățați. Bun, mai departe, mergem pe grafice, nu știu dacă mai era ceva de văzut aici. Bitcoin rămâne în aceeași idee, hai că se închide bursa și apoi mergem și la Bitcoin, Bloomberg Live, uite că mi-am amintit. Se închide bursa, ia să vedem și imediat. More than 5.5% today, Katie. Brent
up more than 5.2% today. 92.40 is where it is. Both of those up more than 50% year to date. Yeah, I have to say, while you were in Florida, you missed a lot of volatility in the oil market. I mean, just breathtaking. And it feels like that is the asset class that all other asset classes have been keying off of. And I do want to point out all these asset classes, with the exception of bonds, all sort of oscillated between red and green on the day. And I think it gets to your point, Tim, about this idea of a lot of investors really just not knowing exactly what direction we go from here. That is true for all of the major indices, which spent time in the red and spent time in the green. As for the closing bells, the Dow will finish in the red, down almost 300 points, or 0.6%. The S&P will finish in the red, down 6 points, or about 0.1%. The NASDAQ composite, that will finish in the green, up about 0.1%, and the Russell 2000 in the red, down about 0.2%. All right, quick check on the S&P 500, guys. Most names in the index lower for the Wednesday trade. 331 losing ground today. Katie, 170 to the upside, 2 unchanged. Let's take a look at the sector level as illustrated by the circle here. An interesting makeup. Energy was your biggest outperformer when it comes to percentage gains, up about 2.5%. Tech participating as well, higher by about 0.4%. To the downside, though, consumer staples down about 1.3%. Real estate, financials also lower, but 8 out of 11 sectors. Ok, câștigătorul masiv pentru astăzi energia, dar l-am văzut și noi că ne-am uitat mai devreme. Ne întoarcem aici, s-a închis cazinoul bursier. La cripto aceeași poveste, Bitcoin se luptă cu acest nivel relevant de aici, 71.800, 72.000. Range-ul ăsta nu poate să-l țină suport, cum nu l-a ținut nici aici în range-ul ăsta și nici aici. Ok, momentan se luptă, a avut mai multe testări în regiunea asta. Clar că vreo săptămână, 2 ar trebui să-l spargă, că dacă nu, urmă riscul e invers. Cazul de bază rămâne în continuare pentru Bitcoin să testeze 7678, pare că și-a timp momentan, n-ar fi să zicem o mare urcare, având în vedere că aici vine 55 MA 60-100, de obicei ai urcări spre 100 măcar, ok, la nivel de unde se duce Bitcoin. Deci nimic altceva la Bitcoin, e boring, dar nici interesul nu e extraordinar pentru că e boring, ce e drept. Avem o candelă bună pe weekly și ce vrei să observi la închiderea de pe weekly? Peste 70.000. O închidere peste 70.000 pe weekly te-ar duce rapid în regiunea asta de aici și apoi mai sus unde vine 21 EMA-ul la 83-84. Cred că ulterior o să vedem o mutare chiar până în 86.000 în ceea ce privește Bitcoin aici în perioada viitoare. Volumul destul de bun pe săptămâna trecută, aici un pic mai slăbuț, vrem să vedem și Coinbase, Coinbase-ul și el un pic mai slăbuț, dar candela bună. Ce nu vrei să vezi e o reacție similară, adică să dea tot înapoi spre final de săptămână cum a dat aici, și să închidă sub 67.6. Dacă se întâmplă asta, da, atunci avem ceva probleme, dar momentan, după cum vezi și pe daily, arată bine. De ce? În sfârșit a urcat peste 9.21 MA, ții suport aici la 68.000. N-ar trebui să mai dureze mult până când vedem mutarea asta. Problema rămâne că e joi, știi, asta e problema și am putea vedea încă o corecție, nu știu, la 68.9, poate chiar 68.000, dar ulterior cred că în sfârșit va încerca în zona superioară. De ce? E un pic diferit pentru că ai avut rezistență, ai început să urce aici fake out, pe urmă iarăși ai reluat regiunea asta. Cumva înseamnă că buyerii sunt interesați aici de a duce prețul mai sus în ceea ce privește prețul, în ceea ce privește direcția Bitcoin. RSI-ul și el foarte bun. Foarte, foarte bun. Minim în urcare. Fix pe SMA 14 stă excelent. Probabil 69 urmează. Arată bine. Pe daily, pe weekly la fel arată binișor, probabil înapoi la 80, destul de bine, iar dacă ne uităm la MACD, și MACD-ul arată destul de erect aici, destul de bine, înseamnă că buyerii sunt cât de cât în control. Nu numai asta, și weekly-ul arată și are spațiu de manevră măcar până în SMA 14, iese din regiunea asta de bear de la 27, nemai văzută din 2022, a atins-o aici. De regiuni macro, dacă te gândești la acumulări în ceea ce privește Bitcoin, dacă nu ai deloc, în cazul meu n-are rost, pentru că am prețul mediu la 20.000 și am vândut și deja peste 100.000, deci nu mă interesează aici Bitcoin. Dacă s-ar duce sub 50-40 pe acolo m-ar interesa, dar momentan aici nu.
Dar istoric aici îți face măcar un bottom local, dacă nu și un final în ceea ce înseamnă Bitcoin, ok? Momentan nu putem să ne gândim la un bottom final aici, dar unul local, absolut, da. RSI-ul mai are spațiu de manevră și pe weekly. Dacă ne uităm la stocastic, și mai bine arată aici din regiunea asta, doar ce stă aici de prin octombrie, în zona asta de jos, ar trebui să ai o mutare în zona măcar mediană, dacă nu chiar superioară, iar la nivel de MACD n-ai fost niciodată aici. Deci puterea de vânzare a fost una nemai văzută pentru Bitcoin, iar momentan pare că în sfârșit se încearcă. N-a mai făcut un cross, ziceam ieri pe patron, din august. Deci din august de aici n-a mai făcut un cross pozitiv. Septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie, martie, 7 luni. 7-8 luni este zona în care Bitcoin schimbă trendul de obicei. Okay? Bun. Concluzia, bine pentru Bitcoin, ai putea să vezi până la mutarea 78, dar ulterior probabil va merge până în 86 de aici, când va opri Trump acest război, pe care desigur el l-a început. Bun. În prima fază ai 55 EMA-ul care poate să-ți dea o mică rejectare, din 75-76, cum ziceam în prima fază. Arată bine, atâta timp cât Bitcoin ține 65-8, în continuare probabilitatea în favoarea taurilor pentru a vedea aici o urcare. La nivel de monthly, ai testat 55 EMA-ul, de cele mai multe ori nu urce atât de rapid peste 86, adică ce ai putea vedea în următoarele luni, ai putea să vedea acest range, 62, 86, 87. La macro, ca să zici, ok, s-a terminat bear-ul ăsta pe care îl vedem aici, e nivelul de 87-90 de mii la nivel de monthly. Dacă închizi, cel mai probabil Bitcoin face all-time high. Știu că sună ciudat, dar dacă va face mutarea respectivă, vă putem vedea chiar și all-time high de la Bitcoin. Bitcoin are de cele mai multe ori rally-uri spre 200 moving average, 200 moving average și când găsește suport schimbă trendul la nivel, să zicem, un pic mai mare. Momentan n-a avut aceste mutări spre 200 moving average, aici n-a avut, toată ce a spart-o ca lumea, n-a avut o mutare înapoi, care vine la 94.000, 200 moving average, dar ulterior cred că asta va mai pica, deci 88-86 în următoarea lună, două, ar putea să fie cazul de bază pentru Bitcoin aici. Și aici vedem dacă ciclul de 4 ani se repetă sau nu. Dacă vedem mutarea asta pentru Bitcoin aici, atunci putem vedea. Fie face asta să se repete în ciclul de 4 ani și papa, la revedere. Ne vedem la 36.000. Fie se sparge și vedem mai sus. Acum, probabilitatea e în favoarea urșilor aici. Momentan vreau să văd reacția din regiunea asta și ce direcție am doar până aici momentan. Vreau să văd de direcția până aici, până în 86.000 și acest nivel. Deci când a venit mai repede, păi multă lume aici pune poziții de long, iar piața se întoarce, le închide pozițiile pentru a fi un pic mai curată. Mă uităm și la open interest, nu e chiar cel mai bun în momentul de față și la funding rate. Cumva de asta probabil n-am văzut încă mutarea în regiunea asta. Ar pare că s-a mai echilibrat un pic. Un alt lucru pozitiv pe care îl văd aici sunt flow-urile instituționale în sfârșit, în care vreo 2 săptămâni la rând sunt flow-uri pozitive. Inclusiv vedem pe 9, pe 10 flow-uri pozitive aici și overall pe săptămână flow-urile pozitive, ceea ce e bine. Nu atât de mari cât ai vrea să fie dacă ne uităm aici, dar măcar nu mai ai exituri atât de mari cum ai avut în trecut. Și ăsta e un semnal bun aici în ceea ce privește Bitcoin. Cine cumpără? IBIT, BlackRock cumpără aici, l-a și vândut, dar în mare parte mai mult a cumpărat, după cum putem să vedem în ultimele 2 săptămăni. Okay? Deci revin și buyeri instituționali, ceea ce e destul de pozitiv aici. Bun, ce am vrea să mai vedem pe ETH? Imediat facem tranziția la Ethereum, să vedem ce se întâmplă pe ETH. Bun, pe ETH aici la fel, ai avut overall niște flow-uri pozitive, dacă ne uităm aici total pe 10 cât de cât bine, dar încă nu sunt atât de bune cum ai văzut la Bitcoin, adică Bitcoin se ține un pic mai bine momentan aici. Ai avut de la BlackRock niște ieșiri de 28.000 de ETH pe data de 9, acum 2 zile, deci ai avut ceva ieșiri, cu toate că au mai cumpărat în trecut, putem să observăm aici 20.000 de ETH. Ulterior doar 26, 40.000 și 42.000 de ETH ai văzut aici, care cumva a șters cu buretele ce s-a întâmplat pe 4 martie, adică 80.000. Ok? De asta împărțit momentan pe ultimele 2 săptămâni ceea ce înseamnă Ethereum. Bitcoin un pic mai bine, Hai să ne uităm acum la ETH. Băi, aceeași direcție, nu s-a schimbat nimic.
Cumva asta e un subsol local, mențin ideea asta pentru că arată bine, la fel ca Bitcoin, același lucru, ar trebui să vezi asta, ar trebui să vezi în primă fază, ai ca target regiunea asta de aici 2352 și 55 mai exact la 2264 și ulterior 100 EMA-ul pe daily care vine undeva la 2500, poate chiar și un 2700 dacă Bitcoin se duce peste 80.000. Da, asta ar fi mutarea și apoi vom vedea dacă de aici asta face un bottom mai mare sau doar un bottom local, mai merge poate la 3000 și apoi corectează din nou aici. La weekly, la fel, avem spațiu de manevră foarte mult pe RSI, stocasticul e în zona de jos, deci favorabil taurilor aici, iar MACD-ul și la același lucru. Am mai văzut un cross din octombrie aici, ok. Deci putem să mai vedem ceva acțiune bună aici pentru ETH care ar putea veni 2251 până în 2436. Aici unde vine și 200 moving average la nivel de ETH. Deci direcția aceeași pe ETH. Okay? Direcția aceeași, adică aceeași ca Bitcoin aici. Arată cât de cât bine, ai minime în urcare, un bottom aici frumos în regiunea asta. Ai și ceva volume, dacă ne uităm și pe Coinbase, ai vreo 3 zile la rând de volume pozitive aici, decent. Ce vrei să vezi pentru o confirmare? 2100 vrei să vezi pentru o confirmare, adică nivelul ăsta 2086-2100. De aici, 2103. Vrei să vezi un daily peste regiunea respectivă ca să putem avea în sfârșit mutarea. Va fi una rapidă? Absolut, da. În momentul când va sparge ăsta, va fi o mutare destul de rapidă în zona superioară, care probabil va coincide cu o finalitate cât de cât a războiului dintre Iran și Israel și cu S&P-ul care va urca și el în momentul respectiv. Ok? Deci toate piețele probabil vor avea aceeași reacție. Bun. Mergem mai departe. ETH BTC și apoi ne uităm și la altele. Bun. Bun. ETH BTC. ETH BTC același lucru aici. Binișor. Avem 003 și apoi avem 0031 aici ca target. Binișor. Macro bottom aici. Ai putea zice da la ETH BTC. Dar poate să-și ia timp. Putem vedea probabil în câteva luni de zile o mutare în zonele astea superioare. Pentru ETH BTC pe durata verii te poți aștepta la ceva reacții mai bune. Okay. Dar la fel ca la Bitcoin, ce vreau să zic la ETH, termen scurt ai mai putea vedea, după cum vedem din nou rejectat, ai mai putea să vezi o încercare mâine că e joi aici de un flash înainte de urcare. Adică mai putea să vezi un mic flash aici, ultimul, înainte de a putea vedea urcarea respectivă. Măcar să menținem 2000 la weekly, asta e un semnal bun, dacă am putea menține 2098-2100 ar fi bine, dar măcar 2000 la weekly, ceea ce n-ai făcut nici săptămâna trecută. Ultima oară când ai închis peste 2000 a fost pe 9 februarie, în februarie, acum vreo lună. Acum de o lună de zile n-am mai putut închide peste regiunea respectivă, vezi? Bam, e aici incertitudine, dar de obicei regiunea asta e bună după ce ai văzut o corecție de multe săptămâni la rând, ok? Bun, USDT.D și asta e interesant, ne uitam și data trecută și de-aia eram bullish aici pe piața de cripto, arată bine, pare că USDT.D-ul din range-urile astea vedem că are o încercare de distribuție 7.5, dacă pică putem vedea mai jos, dar arată bine la nivel de distribuție, rămâne aceeași reacție până în 6.5, din nou favorabil pentru tauri aici, cel puțin termen scurt, adică ai mai putea vedea ceva volatilitate negativă pentru USD.D. Others.D și dominanța, că nu vă las până că nu le facem pe toate. Bun. Dacă ne uităm aici la weekly, la others.d, ok, o reacție un pic negativă, dar măcar care era zona relevantă? Momentan ții rezistență la 7.45, da, asta cred că ar putea veni în prima fază aici, înainte să găsească un bottom și apoi să facă mutarea în 8.6. Deci asta un pic bearish, iar dominanța, ia să o vedem. Ce ne arată? De obicei când dominanța e bullish, piața urcă, cripto urcă. Și Bitcoin urcă. Când e bearish, scade și după cum vedem aici, dominanța e bearish, care îți confirmă că mâine ai putea vedea un flash aici, dominanța 58.9, iar Bitcoin probabil undeva aici, în regiunea asta. Okay? Îți confirmă că termen scurt nu e extraordinară dominanța și asta a fost dinamica pe ultimele 2-3 săptămâni. Când dominanța pică, de obicei cripto pică aici. Ulterior, dominanța arată foarte urât aici, nu foarte urât, dar urât momentan în range-ul ăsta. Mai poate să aibă încă un spike până în 60 un pic, dar ulterior cred că ușor va da înapoi. Bun.
Ce mai e relevant? Nu cred. Vedem ceva pumpuri aici, pe Pixel, de exemplu, care ziceam, asta pot face 100% într-o zi, ceea ce pare că Pixel a început. De fapt, a făcut într-o săptămână 3x din regiunea asta, 300%. Din regiunea asta de aici, de 004, s-a dus până la 2 cenți aproape. Dacă mai aveți Pixel, da, există o speranță că asta să mai continue. Dar, din nou, ce aș face? Prima zonă, 2 cenți, a doua zonă 4, a doua zonă 6. Aș încerca să triez cât pot și să scot cât pot din poziția asta în zonele astea superioare. La nivel de minus sau să o diminuez cât pot de mult pe regiunea asta de urcare. Dar așa veți vedea la multe în perioada viitoare, deoarece e foarte ușor să le pompezi pe astea. Dego, la fel, după cum se poate observa, s-a întors în regiunea de 1, dar probabil nu trebuie să te springi pe aici, până 4, 11. Vedem dacă se mai întoarce vreodată în range-ul ăla, dar și pe pump-ul ăsta aș scoate un pic dacă aș fi în Dego și apoi încă o dată aici în regiunea asta. OXT-ul pompează undeva la 0032, ICP-ul și ăsta pompează aici, ICP-ul dacă s-ar întoarce la 4, din nou aș fi foarte atent să scot ceva din el. BIM-ul nu, pe ăsta îl țin în continuare, poate să ducă 003, 004, adică poate să întoarcă lejer până în range-urile astea superioare, având în vedere cât a picat. Încep astea să pompeze un pic, știi cum e, dacă pompează 2-3 luni la rând, pe urmă îți dai seama că toată lumea intră în hype avansat. De exemplu, dacă BIM se întoarce pe aici, până 2 cenți, dacă Pixel continuă să întoarce până în regiunea asta, se face un hype destul de mare, iar de aici până aici nu e greu de pompat, în niciun caz. Când ai lichiditate. Feciul la fel, poate să vină în 25 de cenți destul de lejer. Întrebarea e pentru fece bottom aici, istoric cam a fost, dacă te uiți. Istoric a cam fost și nimeni nu mai dă nicio șansă. Minus 98% aici, aici undeva la minus 95 și aici ți-a luat minus 96. Deci, na, ești în regiunea respectivă. Cum vezi că e bottom? Păi când îți va urca înapoi peste 921 EMA. Aici, vezi, bam, urcare peste 921 EMA, buf, bubuială. Urcare peste 921 EMA, bum, bubuială. Unde e 921 EMA? 21 EMA momentan este la 26,30 de cenți. Deci să urce peste 30 de cenți. Atât trebuie să fac acest fetch ca să putem vedea urcare mai mare după. Bun, DOT 1.54, bine și ăsta, poziționat aici pe termen scurt, arată bine, probabil înapoi la 1.82, 2.3, regiunile astea. SUI arată bine aici din zona asta, probabil termen scurt 1.14, poate chiar 1.3 pentru SUI, arată bine, iar de asta zic, nu fi greedy, dacă vrei să deții SUI, nu fi greedy, nu aștepta neapărat regiunile astea, nu e ca sfat financiar, dar poți să-ți construiești o poziție mult mai bună. Mai rapid, asta vreau să zic, poziție mai rapid. Ok, dacă se duce aici, mai adaugi aici, dar nu e ok de obicei să aștepți. Pentru că asta poate să fie bottom, cum a fost și aici după ce a capitulat, după ce a căzut 90%, poate să fie cum a fost aici după ce a căzut 77% și momentan ești la o cădere de 80, dacă pui week-ul ăsta, nu 89, da? Hai să punem week-ul ăsta, 84. Deci ești în zona de bottom, ok? Ești în zona de bottom, de asta zic, nu aștepta neapărat. Termen scurt, dar putea vedea 1.12, cum am zis, poate chiar 1.3, 1.4 de la SUI. Arbitrum la fel, dacă ne uităm aici la el, bătut de soartă, sunt ceva buyer aici pentru Arbitrum, cred că overall ulterior se va întoarce spre regiunea asta superioare. Întrebarea e dacă ăsta e bottom. Momentan știm care e acel lucru, vrem să țină bottom măcar o lună, l-a ținut, ia să vedem, 23 februarie, 23 martie, mai are. TIA, de exemplu, l-a ținut, da, și ăsta probabil ar putea vedea o urcare în regiunile astea, gen 13-14 cenți. Destul de easy. Iar TIA în sfârșit ține bottom-ul de aici din februarie. O lună de zile. O lună de zile. Această lună de zile care a ținut aici e foarte probabil să-i aducă un pump de 100% la un moment dat. Adică până în 60 de cenți pentru TIA. La un moment dat de aici, plus că a dat, da, puteți ține ok aici pe TIA, că e posibil să ducă un pampanacio până în range-urile astea, undeva la 0.75, poate cine știe, poate să duce nebunește spre 1, okay. Dar arată că în sfârșit ajunge la o zonă în care sellerii s-au cam epuizat, cel puțin pe termen scurt, 98-69%. Etena la fel, asta poate să dubleze exact cum a dublat Pixel, adică înapoi în 20 de cenți, destul de rapid din range-urile astea. De aici nu înseamnă că schimbă trendul doar dacă ține 20 de cenți ca suport și apoi 26. Deci mai are de muncă, dar pare, uitându-te la altcoin-uri, pare că piața arată că ar vrea în zona superioară, în perioada viitoare, mai ales altcoin-urile.
E-Gold-ul până și E-Gold-ul ar vrea 6,76 aici. Ada Cardanzo undeva la 0,38, iar Link $9, ai putea vedea un 10 plus în ceea ce înseamnă Chainlink. Știi cum e, FOMO în cripto poate să revină foarte rapid, peste noapte. Cum a și venit căderea, așa poate să vină și urcarea. Hyperliquid, mă forțează să iau aici, mai ales dacă închide peste 36-37 săptămâna asta. Foarte bun graficul, n-am ce zice. Aici, dacă se ducea un pic mai jos, eram fericiți poate mai mulți. Dacă se ducea un pic mai jos, dar nu la rezistență. Mai aștept săptămâna asta, că nu, săptămâna viitoare execut din BNB un pic în Hyperliquid. Pengu. Cât de sus se poate duce ăsta într-un bull? Păi, e undeva la 164, da, de obicei nu ține cont de 3618 și în prima zonă de urcare mai mare se duce peste, deci 200 plus de la Hyperliquid ca și target. Pengu frumos, da, dacă vrei să acumulezi Pengu aici, nu? Aici nu, aici era prea sus, aici da. După minus 88% nu mai vrea nimeni, deci e în zona ta. La fel și PIS, același lucru de acumulat dacă îți place. Asterul 70 de cenți, vine acel mainnet, arată binișor, dar vrei weekly peste 0.76, ăla e triggerul tău pentru acest Aster. Arată binișor, probabil undeva în 0.97, $1 ar putea veni și ăsta. Morpho, de ziceam, nu m-aș arunca aici pe el, dar dacă s-ar întoarce măcar spre 1.4 sau sub 1 ar fi excelent pentru Morpho. Momentan el are o rezistență aici, dar e un grafic bun, dar nu m-aș arunca prea tare pe el momentan. Bun, hai să vedem petrolul, că ziceam de US Oil. Ok, US Oil, mai vreau să fac ceva mișcări aici pe acest US Oil și dacă mai există vreo posibilitate de a construi o poziție short peste 100. Din punctul meu de vedere, da. De ce? Dacă ne dăm la cazul din 2022, când a pompat similar, aici s-a dus chiar mai sus la 128. După cum putem observa aici, s-a întors la 123, dar a durat câteva luni. Tot martie, vezi? Tot martie. Martie și apoi iunie s-a întors în regiunea asta. E posibil să mai dureze un pic, dar cred că da, cred că vom vedea ceva similar. De ce? E foarte posibil ca aceste poziții de short aici să fie prea mari, prea multe și măcar să se apropie de regiunea asta de aici, ok? De 109. Unde ar fi frumos de shortat? Ar fi 110 și acolo m-aș uita prima dată și acolo am și poziționat momentan ceva. Undeva spre 110. Aici. Din păcate l-am poziționat când era pe aici, dar nu s-a mai întors. E ok. E ok. Acum arată în continuare bine. De obicei aceste zone sunt închise de obicei. Ai avut aici urcare, ți-a închis regiunea asta și ai mai putea vedea încă o dată măcar un 103, 107, poate un 110. Dar m-ar interesa. Poate să aducă până în 147, numai dacă chiar facă ea niște nefăcute pe acolo până golf. Dar în general nu. Dar de asta play în continuare rămâne shortat peste 100. Aici vedeți voi cum și ce le puneți, dar din nou eu nu o să folosesc leverage decât X1 la nivel de leverage, iar voi mai adăuga, adică dacă se duce, nu știu, 120, 120, voi mai adăuga la poziție dacă e nevoie și o poziție în care pot să-mi blochez banii o perioadă, adică dacă stă petrolul 1, 2, 3 peste 100, nu e o problemă, ok? Aici. Iar la stop peste 150, zice peste 150, aia o să văd pe unde vom stop după. Dar în continuare ăsta e play-ul la nivel de petrol aici. E posibil, după cum am văzut trecutul, e posibil să mai ai o reacție similară cum ai avut aici în range-ul ăsta, ok? Sau cum ai avut aceste retestări aici în regiunea asta mai multe, dar durează de obicei. Bun, porumbu vă ziceam, dacă vreți un play așa mai outside the box, este acest porumb, dar cu niște poziționări cât mai aproape de 370 până în 316, iar la grâu, zona asta 501 era, 501 până în 475 aici, dar asta ne-au pompat încă, da? Deci asta ne-au pompat, ținem ochii pe ele, 776, voi construi poate o poziție de long dacă ăsta se întoarce pe aici, da? Da, dar asta va mai dura ceva. Bobber. Ne uităm la Bobber dacă mai există. Există și nu se ține chiar atât de rău. Ăsta e, nu? Ăsta e sau? Bobber. O fi ăsta sau USDC. Nu știu, uite, Bobber. O fi ăsta. Cred că ăsta e, da. 0052, că altul nu cred că e.
Bun. Ar putea, dar asta e super speculativ. N-a atins încă entry-ul de aici din regiunea asta. Iar aici n-arată încă prea fitness, sincer. Bam, bam. N-arată încă. Week-ul ăsta nu l-a închis. Nu m-aș arunca. Okay. Nu m-aș arunca prea tare. Dacă de aici vedem ceva, da. Atunci da. Am putea. Dar momentan nu. Bun, mai avem ceva aici de văzut, cripto de urmărit, ne-am uitat, metalele, dacă ne uităm pe aurul același range, după cum ziceam aici, arată din ce în ce mai, ne pare că ar mai vrea un pic pump, arată distribuție, da, arată distribuție, n-a vrut toată mutarea până aici, de asta e posibil din nou să facă ceva de genul ăsta, înainte să se întoarcă pe la 4800. Ok? Deci ar putea fi o distribuție aici, dar va dura ceva pentru că e aur și aurul se mișcă mai greu. La fel și la argint. Argintul s-a mișcat mai bine. De ce? Pentru că dacă ne uităm, asta era nivelul de rejectare, 93. A urcat un pic peste, a rejectat exact înapoi în regiunea de 82. Și acum la fel, dacă va face mutarea asta, 103 este nivelul pentru rejectare din nou, ok? La argint. Ar putea fi ăsta topul, dar probabil, la fel ca și petrolul, au tendința de a retesta high-urile astea, ok? Aș face o poziție de short pe argint la 103, adică să o construiesc peste 103, nu neapărat. Aici poate mai mult de scalping dacă ar fi la 103. Poziție scurtă, cu stop loss scurt, nu știu, la 109. Aici deoarece asta ar putea duce all-time high-ul față de petrol, care e un pic mai greu. Bun. Bun, mai facem analize imediat. Vreau să văd dacă se mai întâmplă ceva pe aici. Uite, a dat gol Real Madrid. Ziceau ăștia că au jumătate de echipă lipsă și uite că au dat gol. Vezi tu? Promit că vă las la repriza a doua. Ok. EU warns Iran conflict could push the bloc's inflation above 3. Mamă, urcă inflația în european. Ați văzut că ungurii au pus plafonare la petrol, dar la noi în România încă nu. Va ajunge benzina la 10? E o probabilitate. Bun. Câteva minute aproximativ 2 minute despre sponsorul acestui live, unul dintre sponsorii acestui live, cei de la U-Hodler. Facem o mică pauză. Bun, și revenim imediat, mai avem câteva analize importante. Facem o mică pauză și vorbim puțin despre sponsorul acestui live pe care îl puteți vedea aici. Da? Cei de la U-Hodler. Bun, și am ceva special pentru voi, mai ales pentru cei care vor să înceapă în trading și cripto. Știți cât de important este să începeți cu un capital mic când intrați în cripto și trading. Chiar și $5 pot face diferența dacă folosiți inteligent și testați o strategie fără riscuri majore. Ca să vă ajut să începeți, am un promo code special, îl găsiți și în descriere, Daniel1, care vă oferă $5 gratuit. $5 cash gratuit pe U-Hodler, o modalitate rapidă să vedeți cum funcționează dobânda compusă pe cripto și să testați o strategie de trading fără să riscați sume mari din propriul portofel. Nu? Sună bine. Ce puteți face cu acești $5 aici? Puteți alege o criptomonedă stabilă, cum ar fi Bitcoin, mai stabilă, cum ar fi Bitcoin sau Ethereum. Dați un mic obiectiv de profit pe termen scurt, după cum vedeți aici. Puteți folosi funcția Buy Low, Sell High și Stop Loss pentru a putea vedea cum se mișcă piața fără riscuri majore. Practic învățați să analizați piața, să plasați ordine și să urmăriți performanța, totul fără să investiți bani mari. Așa că nu uitați, folosiți Daniel1 la înregistrare pe U-Hodler, aveți linkul în descriere și începeți cu $5 cash gratuit. Este primul pas pentru a testa strategia de trading, a învăța și a vedea cum funcționează dobânda compusă pe cripto. Și acum ne putem întoarce, desigur, la ale noastre, dar aveți mai jos deal-ul în descriere și puteți testa platforma. Ok, bun. Și vă puteți educa pe sume mici. Ok. Bun, mai departe, cripto, dacă se întâmplă ceva, dacă nu mergem la celelalte piețe, avem aici la Bitcoin nimic, adică nu se întâmplă mare lucru, iar la Ethereum acolo unde l-am lăsat, adică la 2069. Mergem acum și ne uităm înapoi la commodities, dacă mai e ceva interesant aici sau nu. Orange Juice-ul pare că se va întoarce, va închide gap-ul
Probabil va rejecta peste 200, aveți această zonă de 211. Iar cafeaua din ce în ce mai ieftină aici, după cum se poate vedea, și va fi din ce în ce mai ieftină. Cafeaua e bearish, merită un short aici, poate mă uit, având în vedere că topul ar putea să fie destul de clar, peste 378 la cafea. Bun, hai să vedem acțiuni. Hai să vedem ce fac acțiunile și apoi mai mergem și la ceva știri și vă las. Bun, Oracle-ul... Dacă ne uităm la Oracle aici, ideea asta era pentru Oracle. Ajunge la o finalitate de acest pump, poate mai are un pic la 178, dar pe urmă da, cel mai probabil. Iar earnings-urile au fost bune, dar aici se poate observa selling pressure destul de mare aici, pe această zonă, pe această urcare. A urcat la 9%, momentan în post-market un pic pe roșu. Deci da, din zona asta putea să găsești din nou o mutare la 144. BioNTech aici, volume destul de bune din regiunea de 78, reliefat aici pentru BioNTech. A ținut în continuare range-ul ăsta, ulterior nu cred că va ține, chiar dacă va veni un pic spre regiunea asta de 118. Ulterior cred că ăsta va ajunge la 55, acest BioNTech. Uipatul, că m-a întrebat cineva de el, văd chestii bune în grafic, adică văd aceste volume, poate au găsit ceva volume noi. Din nou a picat spre 10 și aici pare că sunt cumpărători și a avut două fake-out-uri în regiunea asta, unul aici. În mod normal ar trebui să vină din nou spre măcar zona de 15 pe termen scurt. Eu acumulare macro aici, momentan nu prea văd încă, îmi plac volumele, vreau să văd dacă de aici arată din nou putere în regiunea asta și atunci da, am putea să ne gândim că facem macro reacumulare și ok, o să poziționez mai târziu dacă văd asta. Aici n-am o încredere prea mare, dar dacă face asta și apoi asta, o să poziționez aici, e ok și apoi avem spațiu de manevră destul de mare până în zona asta. Antan vreau să aștept să văd. Plug Power bine, probabil 7.56 aici. Pentru Plug Power, Tesla și ea bună, nici măcar n-a testat zona asta de bounce de aici. Dacă măcar n-a testat 365 și momentan din nou face bounce, ulterior își va mai face damblaua pe aici, dar ulterior probabil vom vedea din nou all-time high. Moderna rămânem pe bias-ul de long pe Moderna până în 69-75, pe urmă vom vedea, dar reacție foarte bună din regiunea asta, măcar până aici ar putea merge Moderna și aici rejectare. 69-76 rejectare, dar până acolo poate să ducă, bias long în continuare valabil, Sofiu în continuare valabil pe zona bearish, chiar dacă pe termen scurt, la fel ca Oracle, ar putea încerca un pic mai sus, ce nu știu, 19, 20, poate 22, dar ulterior cred că vom vedea sub 15, 15, 11 regiunea asta și aici aș vrea și pe termen lung de adăugat, dacă se duce spre 11-12 la nivel de Sofi. Știți, intrarea pe Sofi, v-am și zis-o, $9, am și anunțat-o, în patron $9, am marcat ceva profit aici, în range-ul ăsta, iar acum aș vrea să reintru la 12 dacă se poate. Dacă îmi dă piața posibilitatea. 198 pentru coin. Dacă ne uităm pentru coin aici. Coin. La rezistență de asta și Bitcoin ar putea avea ceva probleme mici aici. A testat chiar 214. Deci măcar o corecție să închidă gap-ul la 186 ar putea fi făcută aici. DXY 99, bearish pe long term, short term. Nu știu, vedem dacă mai poate avea o direcție spre 101 în primă fază sau nu. Bun. PLTR 151. PLTR 151 s-a dat gol, vă las imediat. Vă las să vă uitați la Champions League. 156, asta era nivelul. 166, ar putea duce 166-167 înainte să-și continue trendul mai jos PLTR-ul. Distribuție, de-aia am și vândut din PLTR aici, pentru că arată distribuții. Bun, S&P-ul 6775 pentru S&P-ul. Continuare neutru, ai zice distribuție, dar până când nu pică 6600 n-ai ce comenta, se ține în continuare bine, iar închiderea asta n-a fost rea. E posibil până vineri să-l vezi înapoi la 6900 după cum arată pe această închidere de aici. N-a fost o închidere rea, dar depinde și de macro. Ba, da, era la un long aici, 132 vă ziceam, am zis și în patron, în regiunea asta 132-133, până în 145, vom vedea dacă de acolo rejectează din nou, dar trendul e bun, ulterior cred că vom vedea un boom aici de la Baba. Îl țin în continuare din range-urile astea, țineți minte analizele pe Baba de aici când vă ziceam, interesant, da, poziționez și am și poziționat în Baba aici.
Și o să vreau să iau ceva în profit, am puțin și aici, o să vreau să iau ceva profit în BABA când atinge măcar zonele astea 200 plus. Bun, Amazonul, că tot am ajuns la el, hai cu el măcar spre 200 moving average, care ar fi la 166 și atunci da, poziționez un pic mai mult aici pentru Amazon, dar momentan nu, tatonează sus jos, la fel ca NIO. Hai cu NIO măcar la 14 să scot și eu ceva profit, să am toate acțiunile pe profit, dacă tot facem ceva. Aici 14 și aici o să reduc 50% în poziția pe NIO. Da, ar putea, dar și-a timp aici, după cum observi, earnings-urile bune. Earnings-urile bune, când au fost acum o zi, ieri, au venit aici și au venit bine pentru că a pompat, uite, după cum se poate vedea. Și Circle în sfârșit corectează, avem ceva zone de long aici, am putea, da. Dacă ne uităm la daily, 89 ar putea să fie interesant. De aici, la nivel de tranzacționare, la nivel macro, nu sunt convins încă, chiar dacă avem aceste zone de pump aici. Ai înapoi măcar sub 64 și o să încep să construiesc o poziție din sub 65 până în 35. Nu mai aștept neapărat 35, okay? Având în vedere reacția asta, îmi schimb ideea, pentru că a avut o reacție destul de bună de aici, macro. Clar că am mai avut și aici, nu atât de mare. Dar hai sub 65 că încep de pe acolo. E ok. Bun, cam atât pentru azi. Mai erau multe de discutat, desigur, 2 ore și 26 de minute, dar mai facem, desigur, săptămâna viitoare și mai facem și videouri pe parcurs. Ei, uite, FBI avertizează Iranul că ar putea ataca California. Sunt știri și știri, dar asta mi se pare cea mai interesantă. Mastercard, care lansează programul pentru colectarea plăților cripto cu sistemul bancar aici, conectarea sistemului bancar cu cripto. Da, se poate vedea și inițiativa implică peste 85 de companii, Circle, Paxos, Ripple, PayPal, Gemini și Binance aici. Destul de bună această știre. Trump spune că războiul cu Iran se poate termina oricând vrea el, cum vă ziceam eu că o să zic, că Spania în continuare nu stă capră, cum mai stau niște țări din Uniunea Europeană, nu le dăm numele. Inflația din SUA, am vorbit, a venit destul de bine. Uite, SUA ar putea folosi bazele militare din România și le vedem aici pe Nicu al nostru, care acum devine pro-american. Bun, SUA cer României să găzduiască. Bă, ce vrei să zică, mă, Nicu? Că nu? Bun. Și multe altele care au fost aici. SUA acuză de manipularea piețelor, da, logic, păi făceau asta din trecut, dar le discutăm pe live-ul viitor, în care desigur o să avem și FOMC-ul, da, stăm pe ăla vreo 3 ore jumate 100% săptămâna viitoare și vă aștept pe toți. O să facem și video între timp despre ce se întâmplă săptămâna viitoare sau un short măcar pentru ce se întâmplă săptămâna viitoare. Aveți toate la FOMC, aveți toate linkurile în descriere și like dacă vă place, aveți aici butonul de like, aveți aici tot ce ține de resurse, aveți iPhone 17 Bybit, iPhone 17 și pe BitGet, aveți Patreon 5% reduceri, probabil 2 zile mai e reducerea asta, investiții, acțiuni, ETF-uri pe eToro, merge dashboard danielță.ro, portofel rece, trezor, Ledger, Discord, puteți să dați join aici, desigur Instagram, doar ce postez și pe Instagram și pe TikTok, sunt destul de activ în perioada asta și pe Twitter. Cam atât pentru astăzi, numele meu Daniel Niță, o seară plăcută alături de familie, fotbal, soție, iubită, amantă, whatever și ne auzim în următorul. Stay safe, much love! Welcome. Banii, încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia de la cap. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bob!
necesar să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung cea. Ha ha ha.